Aha, ce nu-mi place mie să fac chestia asta. User joined your channel. Păi, am început. Salut, electric, salut. Ia băi să le schimbăm și noi aici culorile. Într-o alb. Așa. Bă. Ce am făcut pe aici? Oare bate pe de la Falcon? Să urmează să vedem, băi, să urmează să vedem. Stați să găsesc și un scris ăsta mai frumușel, să zic așa. Reluare nu. Se joacă versus Virtus Pro. Nu e reluare, e meciul numărul 2. Al doilea meci pe ziua de azi. Da, e al doilea meci, băi. Cum să lăsăm, mă, să scrie? Lăsăm așa normal, mă? Hai, mă, lăsăm așa, mă, că se înțelege cel mai bine. Știi? E cel mai ușor de citit, e cel mai ușor de citit. Lăsăm așa, e bine. E cel mai ușor de citit. Bine ați venit tuturor și pe YouTube și pe peste tot. Te auzi puțin încet, dar și eu puțin mai așa. Salut Andres, salut Rafael Greșanu, bine ați venit tuturor pe live, nu uitați să dați și voi acolo like. Avem live-ul full screen pe YouTube. Joacă cu cine e pe ecran, joacă cu Virtus Pro. Te auzi cam încet? Da, mă aud puțin cam încet, trebuie să mă apropii puțin mai mult de microfon. Bă, nu știu, eu mă tot joc cu setările astea de pe YouTube, nu prea știu ce să facem cu ele. Uite, l-am pus acolo la minus 8 decibel și am pus desktop-ul foarte tare, gen, dar nu știu. Stai mă așa că eu... stați așa. Gata. Pe ecran scrie 3D Max sau de mine? Unde scrie pe ecran 3D Max? Upsi Daisy! Băieți, o să dăm un restart rapid la live-ul de pe TikTok, intrați înapoi să dăm iar tapurile. Bă, nu mai dați tapuri. Bravo Electrix, o zicere foarte bună, ai vorbit frumos, da, ai zis bine. Stați să dăm un restart pentru că am greșit titlul. Da, băieții de pe YouTube, bine ați venit tuturor aici, întoarcerea lui S1MPLE. De unde dracu scrie 3D Max? Că aici scrie întoarcerea lui S1MPLE, cred că mi-a făcut bait. I got baited. Avem aici, punem S1MPLE versus VP. Gata. Am rezolvat, cred că erau niște screen, era un screenshot mai vechi, Am rezolvat aici. Gata, băi. Acum ce să facem? Stăm și așteptăm. Grid Sports. Așa. Excepțional. Asta zic. Păi și eu l-aștept ca voi. Și eu l-aștept cu voi. Avem un flare de ăsta de Tier 3. Excepțional. Fiți atenți, băieți. Suntem pe YouTube 11 persoane. Boys, vreau să vă anunț faptul că am făcut un parteneriat cu niște băieți. Și că... Ce dracu e același lucru? Nu știu ce ți se vede. Dar unde ți se vede? Ia, trimite-mi screenshot pe Insta. Eu nu înțeleg la ce te referi, Electric. Jur că nu înțeleg.
Deci, fiți atenți, băieți, o să am nevoie, o să fac aici o chestie de control, nu știu cât de tare o să se audă chestia asta, dar am făcut o reclamă, sunt niște... E vorba de niște carduri, de niște cadouri de-astea super mișto de făcut pentru băieții care sunt gamer, băieți, fete, ce-or fi toată lumea de se joacă gaming. O să pun puțin reclama, dați puțin mai încet pentru că nu știu cât de tare e dată și că asta o să fac acum, o să ajustez reclama asta pe cât de tare se aude pe YouTube. Că pe TikTok am putut să văd înainte, dar pe YouTube nu. Deci dați puțin mai încet, că nu știu cât de tare. Cele mai virale cadouri cu tematică de gaming le găsiți chiar aici pe streamul nostru. Streamul ăsta este făcut în colaborare cu Skin Cards. După cum probabil mulți știu, acestea sunt cadourile virale pe care le-ați văzut pe tot internetul și care sunt în camerele streamerilor voștri preferați, cum ar fi Stress, Werty, Alin Mocean, Antonia Nacăl și mulți alții. Dacă intrați în descriere și folosiți promocodul SNAJ la checkout, aveți o reducere pentru oricare dintre cardurile din oferta acestora. Așa că dacă vreți să faceți un card... Am făcut și noi o reclamă. Cum e, boys? Cum e editată? Că e făcută de mine. Cum vi se pare? Aveți linkul în descriere, promocod Hyperx, dacă vreți să le luați mai ieftine, mai scumpe, mai cum vreți voi. A, tu pe ecran te referei, mă, what the fuck, de prost sunt. Mersi, Cristi, de follow. I feel like having gone through that and just getting battered, sometimes that wakes you up. 0-0 cu cine joacă? Mapa întâi, a jucat, mersi Ionuț de follow, bine ați venit tuturor pe live. Hai să facem tap-tap-urile aia să meargă pe recomandate. Vezi că e derby rău de tot, o să ne uităm, o să fie meci mișto, o să fie meci mișto. Mirage. Așa. Ce zic eu, nu să vezi, suntem aici 13 persoane pe YouTube, 14 pe TikTok, astăzi, băieți, bine ați venit tuturor pe live. Așteptăm să înceapă meciul. Până începe meciul o să am nevoie de... Deci băieții de pe YouTube au zis thumbs up reclama, ești nebun? O să o punem și noi între hărți, ca să vină aici băieții. O să avem nevoie de... Am nevoie de o opinie, să-mi ziceți cum e editată reclama asta. Merge acum? Păi acum l-am editat, mi-am dat seama după aia la ce te referi tu. Bă, a jucat bine Simple. O să vă dau pe ecran să ruleze această reclamă pe care am făcut-o și vreau să-mi ziceți părerea voastră despre. Dăm aici un 0. Cele mai virale cadouri cu tematică de gaming le găsiți chiar aici pe streamul nostru. Streamul ăsta este făcut în colaborare cu Skin Cards. După cum probabil mulți știu, acestea sunt cadourile virale pe care le-ați văzut pe tot internetul și care sunt în camerele streamerilor voștri preferați, cum ar fi Stress, Werty, Alin Mocean, Antonia Nacăl și mulți alții. Dacă intrați în descriere și folosiți promocodul SNAJ la checkout, aveți o reducere pentru oricare dintre cardurile din oferta acestora. Așa că dacă vreți să faceți un cadou unic, vă aștept în linkul din bio sau pe pagina acestora oficială de Instagram Skin Cards. Ia ziceți, mă, cum e? Cum e, mă? Am editat și eu bine, boys? V-a plăcut? Mă, că nu-i cea mai rea reclamă de pe lumea asta. M-am priceput și eu, ești nebun, Big W reclama. Live și pe YouTube, boys, link în descriere, Hai, mă, bă, vedeți că e făcută în vreo 20 de minute. Mă rog, după aia mai stilizat eu puțin, aia dura mai mult, da. Are 1.12, a doua hartă, nu e rău. Hai, mă, că e mișto. E mișto. Bă, acum aștept și eu să-mi trimită betul să de la Skin Card, să-mi trimită și mie ăla pe care mi l-a făcut pentru mine. Ba, da, e și game, da, mai relevant, e electronic. Acum, să fim sinceri puțin. Hai să facem 1000 de tapuri, că altfel o pun pești pe TikTok. Facem ca la stresul pe live și pun pești. Hai să facem 1000 de tapuri, boys. Primul meci au pierdut și acum se joacă versus Virtus Pro. Și vedem ce se întâmplă. Ne uităm aici frumos la meci. Jamie, bă, Game Time, ești nebun, chiar a jucat foarte bine Jamie. Big W reclama asta, ești nebun, dacă vrea cineva să cumpere codul afiliat Hyperx, aveți reducere. Mersi de follow.
Mă, ăștia de la TikTok sunt complet dobitoci. Wow. Appeal, mai TikTok. Da. Interesant. Da. Salutări. Mi s-a luat cheful să mor. Să mor, dar nu mi s-a luat cheful. Mi s-a luat cheful de tot? Salut băieți, salut, bine ați venit tuturor. Mi s-a luat de tot cheful, nu așa? Dar voi n-aveți idee cât de tare mi s-a luat chef în momentul ăsta. După această întâmplare. Mai începe? Da, încă n-a început. N-aveți idee când mi s-a luat cheful după această întâmplare. Bă, băieți. Bă, lăsați-mă că pentru timpuri ca astea, ești nebun, avem... Suntem pe spate, nu-i vorba de asta. Dar ăștia-s niște ratăți de la TikTok. Să-mi bag pula în TikTok. Să le iau morți în pulă cu TikTok-ul lor. Să le iau morți în pulă la ăștia de pe TikTok. Și la mamele lor. Cele mai virale cadouri cu tematică de game le găsiți. Ce supărat sunt. Bă, I guess. Navi, VS. Bă, dă respect față de oamenii de pe TikTok. Dă respect față de oamenii de pe TikTok. Băieți, suntem aici live pe contul ăsta cu poza cu Charmander pentru că băieților de la TikTok nu le-a plăcut reclama noastră. Vă aștept pe live. Bă, câtă muncă degeaba, bă. Bă, ce orfani de mamă și de tată. Mamă, chiar m-am supărat, trebuie să mor. Să mor, dar nu m-am supărat. Păcat. Maybe the calling's gonna be a little loose because you know, how well have we actually integrated, you know, simple into snappy system and all the rest, but Bă, având în vedere că suntem pe contul de ștrumfă de live-uri. Was their like macro management of the game, right? Like understanding the economy obviously is the main thing with the saves, but just like they would make it so grueling to play Counter-Strike because you're never allowed to play your style. I don't think that's the case anymore. I just don't think James is doing that anymore. And this is the issue for me where even though Snappy is, you know, he's had his fair share of Doamne, ce nervi mi-am făcut. Ce I nervi still mi-am think făcut. he's going to be fine in this sense. So the way I'm looking at this, I'm just going to go for the box office. I'm going to go 2 Falcons. All right, well, our cards are on the table, folks. We've given you all the rundowns. We're going to take a quick break, but when we come back, we'll have our casters ready for the action. Pătuci mult. Da, mă, greșea, nu știu, dar făceam și noi live, ești nebun, am stat și eu, am... Păula mea, nu știu.
Am stat și eu, am făcut astea, cu aia, am făcut clipuri, am pus 10 miliarde de clipuri. M-a blocat o zi. Da, nu merge, boi, singurele... Da, nu merge căsuța, singurul mod în care puteți să... Gen, nu merge abonament, din ăla singurul mod în care puteți susține live-ul sunt donațiile, nu merge abonamentul încă când avem alea pornite. Cum le zice, n-avem... Cum îi zicem ăla aia? Monetizarea așa. N-am monetizarea pornită, bro. Dacă la ăla te referi, la membru. Ce m-am enervat. Ah. Nu, coaie, și cât am muncit la reclama asta, băga-mea și pula morților. Ce m-am supărat, jur. Ce m-am supărat. Ai, băieți. N-are nimic. N-are nimic, guys, n-are nimic. Băi, easy. Băieți, vă mulțumesc că sunteți aici pe YouTube. Sunt puțin supărat, sincer. Fotos morți, mă, de TikTok. Bă, nu știu, scrie soon, I guess, trebuie să încep. Mă, n-are nimic, mă, dar era mult și pe TikTok, mă, era mult. Boy, Simple își face redebutul în al doilea meci, Falcons vs Virtus Pro, Best of 3, vă aștept să intrați pe live. Mamă, ce m-am tiltat, mâncava-și gura voastră, nu mai pot. Sunt nervos rău de tot. Bă, măcar e bine de știut. Așteptăm să înceapă. Mamă, contul ăsta de TikTok e băgat în pământ, săracul. Nu mi apare, nu-mi intră nimeni pe live aici. Guys, scrie live soon, eu de unde să știu? What the fuck do you mean? Am mai zis că nu știu, gen, scrie aici live, efect, scrie soon, eu n-am, adică n-am nicio putere, eu nu știu organizatorii de aici, băi. Uite, băi, uite, uitați, pe HLTV arată în felul următor. E 0-0, ăștia sunt toți pe server. De ce sunt pe server? Acum când începe? Ce să auzim?
Mersi da membru, Liviu. Much appreciate, mersi mult de donație. E simple, e regele patron, direct. Salut, David, salut. Bă, băieți. Da, membru acum. And welcome back to the Thunderpick World Championship. It's time to get into our third match of the day, and our third match, of course, of Group A, the elimination series. That will see one of our two teams exit the competition. Falcons taking on Virtus Pro, and you know, as the desk was saying, Dwayne, a lot to be disappointed about when these two sides. Not the greatest showing from VP in that last map. A complete collapse from them, leaving them now here to fight for elimination in the for the rest of the group stage here. Yeah, I'm going to point the finger at Nearkai and say, you say VP have got bad results, but yet they've made playoffs in their last two LAN tournaments. They went to the playoffs of IEM Rio, they went to the playoffs of and they were 9-2 up on map 2 of Ancient. If a few rounds go differently, it's a 2-0, and we're looking at VP in a very different kettle of fish, no? Falcons have won 1 out of their past 12 games. How are we not talking about that? That is very true, and look, I mean, look, for both sides, we did sort of look, they had their merits to a certain capacity. VP mentioned the more stable roster, and Bă, deci nu știu, pe mine, mereu mă folosește Dumnezeu pe post, de exemplu, jur. Mereu sunt folosit drept exemplu. Să ziceți dacă se aude bine, boys. And even in terms of the veto, I can't wait for this to go to a decider. Both teams really enjoy playing Dust 2, and with Mirage and Anubis starting out, I think we're going to get comfortability on the scorelines until we go to that decider. Well, here's VP's pick to start things off. They're on the T side to get our third series underway against Falcons. One of these two teams will be staying alive for our decider match in a few days' time. The other will be out in last place. And neither team wants to be in that position. VP taking a slow approach, as you would expect in a pistol round. Falcons currently on a 5-game losing streak, Jay. The last time they won a game was against Atox, and now you've got to face off against VP. This is going to be a tough one for them. I know there's a lot of head-to-heads, and I know there's history between the two teams over the last 6 months or so, Jay, but an elimination game and an online tournament, a lot of people will be surprised to see both of these teams here. Well, Falcons will look to hold the defensive line of their pistols initially. GPro is going to get forced back with initial goosh down from one player of the VP side. Damage returning in minimal amounts towards Fame and Flit. Eventually, Dupree is going to get pushed out of position as Fame looks to engage against Madden. Simple has dived in to try and engage a sandwich. Snappy's going to get a trade back to a 3v3, but nu se poate, abia au pierdut versus OG VP. N-au cum să pierdă meciul ăsta, nu? Snappy, well known about as well, making tons of noise with that drop down. Good shot on Jane. Not a great adjustment towards Flit, and Norbert's there to adjust on towards Magic's all the same. So, pistol win for Virtus Pro. Well done from Fame. Falcons have got the idea in what is the pre-retake of putting a lot of pressure on, trying to fight down from stairs, get players dropping into sandwich, and without Fame's multi-frag, you might have VP struggling to get the bomb down, maybe they have to keep fighting for it, buys more time for the rotation in spawn, and for Snappy to come up con. So, good work from Fame to get 2, and for VP, they eventually work their pistol round to a success. Now face the force by the Falcons side. I'm expecting VP to, as you mentioned, get comfortable, especially in this first portion of the matchup. We've got that AK on James and the Galil's out for face warm-up, zici că inexist cloud, face și inexist cloud, face la fel câte 30 de ore de warm-up. The last head-to-head had Dust 2 as a map pick, so I think it's nice to see that we get that as a decider. We go into a comfortability one of Mirage. Fame up against Snappy. Now this 5-7 might get 1, but shouldn't get 2. Sat inside the smoke, doesn't even get that one, so Norbert, quick mow down on the Mac 10. If you want to refer to history as well, Dweg, the series in Belgrade, actually, between VP and Falcons, did also feature a Mirage that went 13-11. So if that history is going to come to the fold here in this map up, Falcons may look to try and give another fighting chance. Madden is unable to really get any kills out here with a pistol in mind. As you would expect, the VP Vi is going to overwhelm Falcons. The last 3 players will save their guns to them in the eco. And I actually want to ask you, Jay, which team do you think has been more disappointing in recent history? Because I kind of look at VP, and yes, on paper, their roster should be doing a lot better, but they are still doing average. Like, they're not bombing out of tournaments. Yeah, okay, it was the last
place at Corona, I'll give that one. Românul Then Q. showdown at Blast Fall, they were able to beat Zero Tenacity, beat Big, lost out to Falcons in the semis, last place in the full groups, but at least in BenQ Dacha, they won a series there, made playoffs, like I said, in Pro League, where they were able to beat Falcons and Furia back-to-back, and then even most recently in IEM Rio, they lose what? Best of 1 versus Mongols, they 2-1 9Z, a local team in a Brazilian event, they then 2-0 Astralis, and then 2-0 Mongols to get into the playoffs, where what? They lose to Na'Vi, who wins the tournament. So I look at VP recently, and I can't be disappointed by their results. I mean, look, they are still like a top, I think, 15 on the Valve VRS rankings at the moment. So they're obviously doing something well enough in recent competitions to sort of stay within those higher echelons of the... Boys, suntem live pe YouTube, am luat puțin de tot cooldown pe TikTok, dar încă suntem live pe YouTube, vă aștept. So it's in terms of if you look at, like, depending on what you mean by recent history, right? In terms of today, VP's collapse is very concerning, but I think that in the last 3 months, Falcons' general line of form is something that needs to get turned around. Maybe Thunderpit could be the event in which they will turn it around, but it's still very question marks in the air. Gata. Need to get this series over Virtus Pro first. Nu băgăm mai mult de 5 lei pe meciul ăsta. Da, mă, cine știe cine câștigă meciul ăsta. Outside of what BenQ Dacha, that's the only playoff event that Falcons have had in the last 3 months, and that was beating BenQ and 9Z in the groups, and that's it. You're not facing tier 1 squads to be able to push yourself. We're facing VP to dish out some damage into round 3. Fame on half. Magisk is trying to try and put the 5-7 at the edge of the smoke, catch Fame off guard. L-a văzut, l-a văzut. Back 10 is going to see him first. L-a prins acolo. Get the opening advantage, attempting to be some sort of threat for Falcons. Strong, rămâne strong echipa Madden ăsta e cam... 3-0, at least it should be here for VP. Nu oprește ce zic de Madden. These upgrades that were held in from the previous round shouldn't be doing much in terms of forcing out the round itself. They will get the 1 Mac Tentaful, but should be no more than that. You've got a couple of lurkers in from mid, but that bomb's diving out of the apartments. Now, Snappy needs help on rotations. Dupree is here, but the problem is he's low HP on that MP9. At least Snappy gets Vedeți că poate să câștige Falcons runda asta. Chiar poate să câștige Falcons runda asta. Snappy's hands, he doesn't do much more with it. Jame regains the even stance, 3-on-3 Electronics on site. Jame taking a scout shot from Simple spot. The only player on 100 HP for the CT side, and the awkward sprays of Electronic only coming up good against Madden. Dupree very fast on the turnaround. Simple now on site, gets that shot on flip. Jamie is extremely low. Simple could very easily hit this shot, but he just waits and baits for Dupree to take the peak. And the Falcons to steal their first round. A very tight round. Now, it does help that you're almost treating that eco similar to a force bar. You've got a lot of upgrades. Da, mă, deci jucau bine, mă, jucau bine împreună, nu știu cum să vă zic, jucau așa bine împreună. 5-7 at close range out there in the ninja box, not quite being cleared, and then Simple on rotation, just allowing that scout to flow with the bullets. VP will not be happy because that should have been a 3-0 conversion. That the rifles come out a little extra round earlier than they would have anticipated. Falcons can try and bring back this deficit to a 2-all. Madden trying to engage first against Fame. He takes a lot more of damage initially, but Fame is down. Bă, eu știu bine, mă, știu bine ca corul de la, gen, corul de la, ca NCA, împreună știu foarte bine. Poate să vezi și să ne cum sistemul de freemam, oricum. Chestia e că... N-au, mă, cum trebuiau să capituleze la așa ceva, ești nebun, adică ăștia de la Falcons, nu e vorba numai de cum joacă, acum e vorba și de numere, ăștia de la Falcons. Dau ei bani la jucătorii ăștia, vă dați seama, dar... Până la urmă, băieții sunt oil money. Adică, na. Da, seama, se mai tăie și o factură la băieții ăștia la Falcons, nu e chiar așa. Nu e neapărat cel mai gaming-ul la cel mai mare nivel. Ăștia vor să se uite lumea, să strângă numere, strângă sponsor. Falcons roster release this iteration of Falcons. Mi se pare că Falcons ăștia sunt făcuți mai mult ca o afacere decât ca o echipă de counter, știi ce zic? Și mă rog, nu e neapărat, e cam aiurea, gen, având în vedere contextul Counter-Strike-ului în sine, dar... Dacă fac și băieți un bani cinstit. Numai Simple știe ce culoare își face al doilea Porsche după banii de la Falcons, e bun. Kills found early, second shot getting so close to Norba. Without landing that secondary kill, Norba can take the free, eventually find Simple and triple up on Martin, swing for the Contra, not quite see where Snappy is.
He's bought enough breathing room for the bomb plant to go down and for really no more threats to come through from the Falcons side. They've already got a player saving. Snappy will look around for the exits. Hai mă, lasă-l că dacă e pasionat. Really good punishment for Norbert. You could feel that Simple was struggling on that B bomb site to fight against the apartment's players, and every time he wins, Da, mă, și pe Nuke n-a, adică vrei să spuneți că pe Nuke n-a jucat, mă? not only capitalizes on the AWP kill, but he also spams down that Pe market Nuke chiar a rotation to jucat get that bine. triple in. Gen, Snappy's holding around for an Chiar a exit, jucat but bine him pe and Nuke. Magis don't have a huge amount of cash. VP with the 3-1, and honestly, Jay, do you know what a conversation I'm really surprised that hasn't been discussed in all of the broadcast? Electronic versus Simple? Why have we not talked about this? It's a key rivalry, actually. Like, you are correct. Băieți, am și eu nevoie de un ajutor mic. Intra și pe TikTok. User 374. Am dat eu, am repostat ăsta. Da, și intrați și voi pe TikTok, dați niște tapuri, că poate pe aia la fugă și contul ăsta. Se ducă și el mai în față puțin. Mamă, dar ce le-a tras Norbert. Mă, vedeți că s-a tuns? And Falcons will need to bolster up a little bit more confidence if they want to try and keep contest against Trash el Pro. intimidare. They at least have built up the money so they can buy back here. The AK on Magisk. M4s for everyone else. No EWP available for Simple this time. It is available for Jame though. VP have a lot of players towards top mid, but not as aggressive as they were in the last round. Remember when Flit got out towards those top mid boxes, and that's when he was getting bombarded with the utils. So just slowing the round down, not getting into the position straight away. And for VP, I mean, Da, mă, dar a yes, avut they're a pauză, team mă, that like to run the clock vorba lui and slow Greșeanu play ești it. bun, a avut But if pauză they de consistently are marketing. winning gun rounds on this T-side, James, Dați-ne doesn't bother bunic, me. stai seama că nu joacă cum juca. Are și el nevoie puțin să se mai găsească, să-și găsească footing-ul, ca e. Asta e ideea. Să-și găsească pașii pe care trebuie să-i facă. Falcons trying to challenge it here with these rifles, and they are going to challenge for map control over a ramp. 4 players bă, și total atunci on s-a the jucat A omul meu, bomb s-a site, jucat so în meci. a stack that leaves Snappy all alone towards B, and unfortunately for him, VP may well have that as an option. Madden actually finds Electronic first, so the killing going the way of the CT Ăla camp. măcar a fost best of 3, că nu mai țin The minte. VP may now have to put that emphasis on the B side. Got a lot of Falcons players to A at the moment. One in con, that had a bit of an info search towards A main. Very defensive, Snappy out on B with a rotator to come through from Simple. Now they don't have a huge amount of util between them. The best that they can hope for, if it is App's contact, is to drop that incendiary. Da, știu și că versus Metis, dar... Puts it there at the 30-second marker, so that stalls things out for VP. They can still go for the execution, but the very last second one, they dive out the window. Norbert's going to get picked up. Snappy cannot hold on forever. Bravo, mă, Simple! Traded back, but Simple still in the back of the Mai site. bate-mă de nii. Fame gets picked up. It's down to a 3 versus 2 for Falcons. Two more CTs are also on the way. They've got to get up this bomb and get it down very soon. Simple challenging. Fins a fight onto Flit as a double for the man. And James Orp is also overwhelmed. Uite-l, mă, s-a mai mișcat și el, mă. S-a mai mișcat și el. Falcon do get their second. Bă, vedeți că Virtus Pro, bă, Virtus Pro nu sunt fraieri, mă, sunt locul, dracu, sunt locul 8 în lume, să nebunit, vedeți că nu sunt fraieri, mă, Virtus Pro. N-ar fi rău să joace bine versus ăștia, știți? On that very last player. And another thing to kind of mention is how long it's been since Simple has been on an English-speaking team. We've got to go all the way back to the Liquid days. And even if you just think, oh yeah, MLG Columbus, yeah, that wasn't that many years ago. No, 8 years ago. Time in CS flies so quickly. Bă, bune. Might be one thing. Ei, mi-ați dai seama, mă, imea cu joacă la Tier 1 full time, ești nebună, îți dai seama că nu e comparabil, da. Nu o să compar. Little intricacies of how you communicate. Simple. Mamă, dacă dă Navi de Falcons ar fi bine, m-ar fi free-win pentru Navi. Nu îi bate, mă, niciodată, nu poate să-i bată. Și dacă își revine Simple în prime-ul lui, nu-i bate niciodată pe Navi ăștia singuri. Nu vede, nu. Niciodată. Again, just play out the defaults. Received nothing of Falcons' contact. Heavy-handed in mid for VP, and no one's there to receive it on the CT side. They won't get their way. I haven't seen any A walks from VP as of yet. We've got a couple of players out to main. And Norbert and a little bit of a back off for Electronics to perhaps recover that bomb. Now, it seems to be an A split. Tees can regain con. You've got Madden quite aggressive with Magis just behind him. Madden there with Jame and Fame. Flit above that matter. They try and engage from beyond the smoke. Madden's good for one. Only the one kill though. Orb shot missing from Simple. Refaces to get Norbert in the end. And double up on Electronic. That's more like it, sir. Flit now left on 35 HP in mid.
caught out away from the S1MPLE a bomb bătut round. pe Any Donk. chance to win the round. Falcons. S1MPLE a bătut pe Donk pe Fist. A avut 24 cu 8 Alrighty, versus well, it Donk. actually I-a looked spart as if he was dinții gonna din get gură. capitalized upon again. Missed shot out there from triple. The spam came up and probably a couple more bullets away through that triple box from falling. And he's in a position Vedeți where că are you 7 can't cu 2 really S1MPLE fall acum. back from CT. You don't have the cover. So you need to keep fighting. You need to have that pedigree to reface and look for more damage. And he's actually come away with a mental couple of kills. Shades of the old goat. Bă, îți dai seama că Falcons oricum la took nivelul the ăsta nu piece se to nimeni pe enable them spate. to now look for the lead. Economy's not great on Virtus Pro. They haven't been able to build it up as steadily as they would have hoped. I'm going to ask you, Jay, do you Dai think it's seama că nu stă important nimeni pe Simple spatele shows nivelul a ăsta. lot of his top form in the opening few officials, or does it not really matter? Is it just get officials under his belt? I think he will be a difference maker for the Falcons side in general. In terms of the first few officials, Bă, băi, trebuie să facem și noi 20 de like-uri, că avem 19 like-uri. Alo? Alo, băi? 62 de oameni, 19 like-uri? Not so much whether he does, but I guess expectation, how you look at everything. I mean, it's a tough group. Well, is it a tough group? I don't know. Maybe it isn't a tough group. It's surprising that you're down here in Bă, the dar chiar m-ați văzut, mă, elimination grupa A game, de la but RMR? in my eyes, I don't look at Falcons as being, at least at the start of the group stage, to get out. I'd probably put VP Grupa A and de la 3D RMR a as fi my shit, one bă, and e two dead teams. group. So, yeah. Pe Maybe, bune. I don't know. Maybe it is a tough group for them. I'd agree. I would put VP and 3D Max as our two teams to make it out. I didn't have a lot of faith in OG until today. I wasn't certain about Falcons. I think that even if Simple does perform well, the drag factor of the rest of the squad is still something to consider because they haven't been doing well even without Simple in previous months. You'd put OG as the weakest team in this group. Bă, uite ce a făcut Fleet. Au pierdut runda. Bă, nu mă rog, au pierdut, dar îl bate pe Madden ăsta aici, că nu știe niciodată. Bă, ăsta bate pe Fleet, bate pe cineva, n-are de unde să-l știe. Da, uite. Bă, au încercat, i-a făcut bait la boost, bă, incredibil, așa ceva incredibil. Nice. Finally lines up a couple, but takes a ton of E damage. frică de Fleet din spate, mă, e frică de He is Fleet. pulled out. Ia Flit's uite, there mă, against și pe Madden. James going to overwhelm Snappy. 3-on-2 now for Virtus Pro, and Flit's having a round. A triple found. Simple's up now. Needs a simple round. And focused in by all sides there from Mark. Da, n-are ce să facă, trebuie să salveze Regent. Who will force him to retreat back towards spawn. Nice try, Flit nice try, comes nice up try, and nice pops try. back through that hole, gets Trebuie the să fie kill that he save asta oricum. requires. And Bă, Falcons bine ați venit are tuturor pe live, once 700 de again. persoane, nu uitați să dați un follow, ne uităm la toate meciurile pro, la toate meciurile pro de actualitate și care ne-ar interesa, gen la Simple, la IME, când se joacă români. Deci, dacă vreți să ne uităm împreună, nu uitați să dați follow. Da, Flit ăsta ce a prins aici e insane. A prins rău de tot. N-am văzut că ai răspuns pe... De la reclamă mi-am luat, că mi-a zis că e content reprodus. De la reclamă mi-am luat. Falcons played was when tactical pauses were called, we weren't hearing or at least seeing Snappy communicate. And I'm looking at the tactical right now. There is silence from the in-game leader. It looks like Simple was being a bit more vocal there more than anything else. You also have to wonder what Zonic's input is going to be. Ba da, mi-am luat de-aia de content reprodus. Mamă, băi. Da, știți ce-mi place, mă, acum că suntem live aici? Că pot să zic ce vreau de TikTok. Dă-i pula mea de TikTok. Dă comuniști, comuniști. Dă-i fută în gură cu TikTok-urilor. Flit will continue to be a menace here in mid. Simple was the man to try and challenge on that boost to Dupree. He actually misses the jump, so they don't even bother with it. Just back up towards that B-bomb site. Flit's allowed full reign of mid. Flit, I'm going to be keeping eyes on him. Nu mai bă, Electrix, mă, că suntem aici să ne uităm la meci. Nu pentru renturile mele. How consistently is that possible to maybe get into a window room, get out towards jungle? Unfortunately, a little bit of a missed window smoke means that you'll have to get another one down there or keep the util up, and because of it, the HE placement will come in. Yeah, Magic's good to tag Electronic and Fame to half HP. Lit caught a little bit of that himself. Electronic eventually will get up on that boost, ready for the looking towards the ladder room window. Magic's going to swing from window itself. Bă, dar ăștia au window control foarte julit ai pe mine. Cu window. Even lower now. And Snappy's going to get Electronic. Tried that same flank. It's not going to work twice in a row. Falcons have the man advantage, and now Madden is going to call for support. He can hear footsteps from Connector. He's so wary of that Palace entry from James. Utility pulled out. 5-7 fought upon by Norbert. Is back just sticking outside of the default box. So
3-on-3 ensues. Bombs on site. Norbert is going to get cleaned up for it, though. So man advantage regained by Falcons. James going to have to win this fight against the CT rotator. Flashback in towards Con, but it's not Fame going aggressive. On low HP, he actually wants to try and back off, and both of them get kills instantly. Wow. Even though James tagged the 2 points of health, I honestly thought I was going to get one out by S1MPLE, but instead, the 3 on a HP advantage, but down a man in this 1 versus 2. Mamă, are ăsta polar a fugit. Mamă, uite-l pe Jim unde e, nu mai vede. N-are cum să arunde asta de 3. E prea departe. He's going to try and give chase. Seen right there. A flash sent to try and hold them off. Tapping that bomb. He has not got a kit for this, so eventually ce l-a jucat pe Dupri, bă, ce l-a jucat pe Dupri. Insane. Unable to hold their evens. VP Insane rău de extend tot. their lead. That may be one of the best 2v1s you're going to see all day there, Jay. That timing was impeccable. So notice. Dar ați văzut pe minimap, nu? Unde s-a dus ăsta, unde s-a dus ăsta, cum îl cheamă? Unde s-a dus James, da? Că dacă îl bătea pe Dupri, oricum nu putea să-l mai găsească pe James. Și James după ce se întorce ăsta spre bombă, se duce înapoi în rampă. E oricum runda asta era necâștigabilă. Și dacă îl bătea pe ăsta, gen, era necâștigabilă. You're giving Dupree absolutely no window to win that 1v2. That's full reset for Falcons now. VP are looking to storm right ahead at 6-3. Minimums to be taken for the T side. They know that they're up against USPs. They're just charging right up towards short. Snappy's found in an instant. Do they read Martin? I mean, they've gone for this corner box boost quite a number of times. Yeah, bă, runda asta e pe așa, n-are... The does get one kill out of that AK, but now known here towards market will be adjusted towards by the T side. Bombs on site will get planted and will not be contested in that plant. Falcons may well look for the exits on the pistol players. They do some decent damage towards Flip, but again, not to get the kills. Eventually, Dupree will back off and save that rifle. And this hero rifle hasn't Hai mă, Simple, mai ai și tu pe ăsta cu CP-ul și ăla e, ești de bun. You can bring it into the next round, but you can look at this as a bit of a failure. VP up 6-3, and now I'm even kind of looking back at the rounds that have been won from Falcons. What if that, MP9? Simple trage de VIP, l-ați văzut, da? Să dați mai în spate, să dați mai în spate să vedeți. Omul meu stă în short și trage de VIP. E numărul 1, băi, numărul 1. E numărul 1, mă, Simple, mă, ce aveți, n-are. E regele la tot ce există, mă. Ce ai, bă, ești nebun? Bă, Simple, în meciurile astea, voi știți la ce se gândește? Ce ăsta, ce Porsche mai îmi iau eu de banii de la arabii ăștia? Ce Porsche îmi iau de banii ăștia? Deci fix asta e în mintea lui. Ce are, mă, să-i pun încălzire scaune la Porsche, mă, sau nu? Să-i pun sau nu, boys? Așa se gândește. Mai are puțin, îi întreabă pe ăștia pe chat, pe Twitch. Bă, vezi că nu sunt așa de răi ăștia, mă, bă, ca experiență nu sunt răi, mă, da. Mamă, dar ce bine spuse camerele. Norbert ăsta e cu mâinile în sus și se mișcă. Ce bine au pus ăștia camerele. Attracting his ire, trying to spray back, trying to get the kill against the man, but no. Bă, Snappy ăsta cât ține remote-river, bă. Bă, Snappy e singurul de pare bătrân dintre toți ăștia. Now Snappy can reveal his master plan. Master the frag against Fame. It's all on James now. 1 versus 3 with the AWP in his hands. Simple still wearing against him, still looking to push. The backstab of Magic will cut off short as an option, eventually wrap around towards this apartment's backstab. They've got all the utility they need to keep the AWP suppressed. Well, I will say it's positive to see a pace changer there for Virtus Pro on a gun round. We're seeing some more aggression from them, trying to get a bit more creative with the change. Now they get the opening kill in from mid, which is quite successful. The problem is backs are turned against the short player, isn't it? Dupree just gets that multi-frag, and it doesn't ruin the round, but it makes it very difficult to recover. What also doesn't help is that Simple doesn't quite drop. You've got just a bit of a window to fight against him on the edge of that smoke. But on 15 points of health he lives, and James' best bet is to push the AWP away and try and see if he can clutch with the AK. And Simple would be easy pickings at 15 points of health. Snappy is the concern at jail. Game. Dive right into that individual. Simple's going to get caught. Look back towards short. Doesn't check jail. Snappy holds the round together for Falcons. Ajunge și voi la 30? Fourth to their board. Păi ajungem, mă, dar noi nu ne jucăm la taierul, nu radele. Asta e chestia. Noi nu ne jucăm la taierul 1. Bă, vezi că Snappy ăsta se ține bine cu aici, nebunii. Adică
Ca e-sport standard e relic omul. La 34 de ani e mort. E ca Tutankamoni cu mâinile așa pe piept. Vedeți că se ține bine. Nu așa de rost în asta. Are 9 cu 7. Simple are 9 cu 5. Da, mă, dar nu are niciun sens. Ce aș vrea tăia 5 pe la 20 de ani asta, zic. Da, mă, dar nu are sens să fie, gen, n-are sens ca Virtus Pro să joace atât de slab, comparativ cu cum jucau, de când a venit electronic, care trebuie să fie un plus electronic pentru ei. Much grander project. Falcons and VP. Și întrebare, gen, e problemă de compatibilitate, mă, că ăștia Virtus Pro sunt major champion, electronic e tot major champion. Vă luăm la 15, bravo, te Yep, very true. So that opening upset that OG have taken has at least thrown things off to a certain theoretical capacity. I look at VP as being one of the very best teams in the comp, up there with Heroic and Mongols. Certainly true. Try and bring that greatness to effect here with the set piece execution towards the A bomb site. The CTs are all held back behind the smokes, blind spraying and hoping for damage. They've output someone to Norbert and Jane, but nothing that will deny the bomb plan. It is a 5v5 on the retake. A difficult one to get in for Falcons if a kill's not presenting quickly. You've got a backstab in from spawn of the T perspective, and out from CT it's a kill, but not quite a double R. Bravo! Mamă, dacă îl băteai și pe ăsta era excepțional. KT to 31 points of health, but he's unaffected by it. 3-2 his name, and a 3-on-2. Dau cât poți în asta. Nu, Dupri, but doesn't line up the full-blown spray. The orb connects, the Marden's got to back off and save his gun. He will find Flit on the way out of the round. And no more time left on this clock, no more chance to go for the defuse. VP will have the half at 7-4. Mult mă ăștia, au toți 4.000, 5.000. Low HP to refight into CT. Crosshair placement was just immaculate. Legit ăștia au 10.000 l-au adunat. Mă rog, stai, n-ar fi rău să aibă 10.000 l-au adunat. Cred că au 15.000 adunat. 15-16.000. Oricum e relevant. După are 5 major-uri câștigate, nu mai vorbesc. Are 5 major-uri câștigate. E rege. Across the last 9 maps played, and he's down at what? 4 kills, with one of them just being an exit frag from the last rounds. He didn't do all that great in that 3D Max series either. Well, right to be concerned for the opening one of this series. James already been dealt with to start things off, as Madden does actually find a HE kills. That's a bit of the start, but peeks right into Electronic on low HP. Fame's going to follow up on Dupree. Norbert got a kill on Simple in the meantime, so no issues for the T side. 4-on-2. They've got plenty of time to play against the Falcons. I'm convinced that any time Falcons have tried to aggressively fight for mid, they've just lost everything, haven't they? That's wrong true. 4 players involved in the kill counts as well, so it's not like they're just running into Electronic or someone like that. They're all counteracting everything the Falcons are throwing at them. And it's surprising because you'd think that there'd be an adaptation of maybe retaking mid in a later portion of the round rather than fighting it for it early. VP looked comfortable in that first half. Yeah, there was a couple of hiccups in a few rounds, but if you're looking at consistency, that was a good showing. 8-4 at the turn. Virtus Pro looking a great T-side on them pick. Le vorbești la ăștia în engleză. I'm wondering if there's any comfortability for Falcons. Ce mă, la ce bani a primit, nu mai zice, nu zice Simple nici pâs. Nu zice, înjură pe ăștia toți morți. Not the worst scoreline to bring back. Da, dar nu înțeleg de ce l-au scos pe la Onyx la Falcon, sincer. Well, you wonder how threatening they can be in any map if there's best of 3. I look back at that 3D Max series, only just pushed it to double digits for the 10 rounds on Anubis and then 9 on Nuke. I'm looking at this 8-4 and I'm thinking probably not going to see much of a showing in the second half. Well, again, just going back in history, the last map of Mirage was a 13-11, so there's theoretically a chance of Falcons, but they have to put the hard bars in right now with a pistol win that may be required. Simple will find Norbert to kick off this round. Nice. Has got the trade in, but he's also got Madden in the back to support the go. 5-on-3 established. Oh, Kushi's down on all 3 players of Virtus Pro. They now have no choice but to go for it. Save the Kevlar. There's no way you're winning this clutch and no way you're winning this retake. Au dat save, dar Magist cred că o să-i găsească pe ăștia pe aici. Hai mă, Magist, farmează și tu pe acolo. Look to prioritize what those gun rounds are going to look like, see if you can be a threat. Opening entries come pretty cleanly against Norbert and Flair. Bravo, Magist. L-au ia farmat puțin pe ăștia. The pistols are just hunting them down. And these should be some pretty easy kills for Magisk.
2 of them to his name. No survival for anyone on Virtus Pro. Falcons will win the second half pistol. And one that can start to bring back this score line to a much more manageable 8-6, 8-7, depending on if VP want to go ahead and force buy in the second round. We saw some very good Mirage performances out of VP back in IEM Rio. After losing to Mongols on Mirage, they answered back by a 13-2 against 9Z on the map to push themselves into the lower bracket semi, where they went up against Astralis, got another 13-9. Didn't get to play it again, unfortunately, for the rest of the group or the playoff game against Na'Vi. We know that they picked basically Dust 2 and Mirage and nothing else, so to get 2 of those maps in on a best of 3 is a positive outlook. Not looking to force buy in the second round, keep it very light, look to focus in on getting the rifles early. And give the jewelries over to Electronic. Bolstered up with the Kevlar, of course, for him. Talk about how deadly those jewelries can be. Bă, ce rău îmi pare că n-apare live-ul ăsta pe TikTok. O să-i dau oră pe TikTok, poate. So probably shouldn't be too Poate se easy for him to repare get any aici puțin, nu exits știu or ce să zic. damage kills in this round. He's Bă, pushing in păcat că towards erau... the ramp to ensure that no one's going to make their way Erau onto și the băieții, bomb că site. băieții pe TikTok nu cred că se uită mult la Counter și era mișto, dar mă into action, and they're playing outside of the bomb site, so from range the rifles can strike and there's not really much of a chance to hold off against the bomb plant. Good Da, asta e adjustment un from eco, Magic. n-are ce The să 5 on simtă 3 rolul ăsta. VP just want to hope to not get farmed up by these SMGs, and Flit's actually getting a couple of kills. Hai, The Simpa, ramp is bate getting și tu pe ăștia slightly pe eco. expensive because the teams keep overfighting here. They get a third. Bă, dar n-ar kill intra on the glonț în AK, ei, so it mă, can make it n-ar even intra. better for them. Magic has got himself Se the întoarce cash la out mine, of the niciodată nu Mac se 10 are at the sticări în most, game, so mai they have nebunit a să mă întorc little bit of a niciodată la bolster Alex. there. La Onyx. VP. Ce mă, la Onyx, cum s-a văzut la Major, a dat full gamble, ați nebunit. Probably unlikely to Asta find și-a any more băgat out of this tatuajele alea, one. nu mai Logitech angajează on-site nimeni because niciodată, no ești one's nebun, gonna try anything pănicări. special. Și-a băgat tatuajele alea toate, s-a tatuat, s-a făcut toate alea, a făcut Mac direct. 10 of Simple actually A does făcut get direct a Neymar. decent kill, however, Fame is able to A convert făcut direct un from that, Neymar la so Onyx. casualty taken to 3 Nu, e mă, ești overall nebun, e deaths full on the commit. Bă, Falcons oricum, bă, camp. l-au A very joacă expensive bine, mă, round dar indeed. nu înțeleg, mă, ce s-a întâmplat. A avut niște The rifles ghinion la return to line-up-uri. There's been Incredibil. more Dar unii joacă coaching staff bine, mă. changes than actual player Român changes sticker for la VP this year. sticker în Remember joc. back to what, Poți să April spui sticker time cu when numele P lui. got benched and Electronic got 7 brought Kick into am the auzit roster. acum, About fix a înainte month să deschidă later, live-ul you pe had live-ul lui Dunstan, BTN, că avea who was a probleme cu viza long-standing pentru coach with the organization. ESF He parted ways și n-avea with sens, the efectiv, in n-avea sens să Zowie, continue cu el over dacă nu from putea să Nine joace la Panthers, ESF. and then most recently in September, Care he e got gen benched turnul to important promote pentru Nexus. Pasnoid, who was kind of like an Așa a zis analyst, BTN pe assistant live. coach. He's now the head coach Înainte of de the live-ul team. ăsta, înainte să deschide live. Regalia a fost întemnițat, mă, ce The Falcons are going very fast in Oare the Galile au initial întemnițat cu plays here. contractul, nu VP mai are știu la late cine a to avut get to the contract. B bomb site, so Simple actually might be able to find a good fight on Electronic. He doesn't want to overextend though. And for into the back corners, 2 AKs potentially to move up here. Smoke start coming down, so they're indicating an early execution. The bomb's out there as well. Jane has been tagged up on the first spray. Electronic holds his nerve on the side. Simple da, is la OG, la OG, picked la up. OG. Advantage for Virtus Pro. There's Nu Falcons la cancel. Intropic, la They've already Intropic, got la the three in the Intropic. bomb Bă, nu site la at the Intropic moment era, down a here fost at în the, contractul ăla Ram nenorocit, position. bă, dar nu putea să iasă din Never el. going to land there towards the back of the bench. Că nu-i cumpăra nici nimeni băiatul. Dupree turns it into a 4 versus 4, and Snappy takes Jane back through the smoke. Advantage Falcons, bomb can get planted here, and you can see VP are already saving. And Magis is in a perfect position to cut rotations. Now, Fame might not quite catch this timing. It works out at the end. They can opt for the 3v3 save. Falcons, after losing that opening duel, it seems unlikely that they're going to promote too much more success for the rest of the round. But it was that scale and that just walk around the bench, not being pre-aimed by Electronic. It took the Dane just one good bullet from Dupree, as well as a spam from Snappy to open up the bomb site and give Falcons 7s. Looks so awkward as well, because Dupree was initially the only player that committed Mai out of the vreun român cu apartments, sticker and în game? they had to cancel, then he would have had a very hard time getting back Bă, in dar ce there. save-uri dau și ăștia, Definitely. bă, dar ne-au omorât, bă, Virtus Pro ăștia cu save-urile. The Bă, decision was made. gen They do VP find joacă success mișto, mă, with dar e it. cea mai, Half positive, deci of nu știu, course, cea mai for nenorocită Falcons, echipă la care another să te 7 uiți, on the zici, mă, board, ba, only dorm pe within cap, one pe of scaun la doar VP, calculator. and very characteristic that even in the 3-on-3 they Salut, go for Ștefan, the save. salut. It was called so early. They don't have kits either for them, so just keep the rifles you can afford to buy in the next with that support. Yeah, they were also nowhere in retaking positions. They weren't in market. They weren't out in mid. No one was backstabbing in the apartments. They were basically all on the A Pe bomb cine nu side. jucăm? Falcons would love to be able to get a bit of an Da, mă, se upset on joacă bine, mă, Mirage ăștia de la because it's Virtus been a Pro map sunt that's plictisitori, weak in mă, the sunt pool as of plictisitori late. rău de tot. 3 losses in a row for them. They've only boring got să te 3 joci de la wins and Virtus Pro. 6 losses in the last 3 months on HLTV, giving it one of the weakest map win percentages out of any map in the pool for them.
straight in for Flit. Snappy has just been mowed right through. 4 points of health for the man, so it's not the most cleanest of fights for VP's early game. Simple now working his way out towards the A-bomb site from Palace. He engages 1 and 2 players. James just trying to make sure he doesn't really open the bomb site up, but Magic is there with extra support, so VP holding back, protecting the man advantage above all else. Falcons will look to try and commit. They've left that bomb in mid though. And someone's going to have to go back for it, but they want to try and capitalize on this space, and they want to put pressure on the jungle. Electronic fights under pre, takes him. HE sent as well. Madden's going to get found by Fame before it even explodes, so now they're down to 2 players on Falcons. Still no trades to gain here. Magic even baited. Simple's known towards Palace. HEs can continue to chip away at their HP bars, but they're being returned so nicely by Falcons, and Electronic's just going to swing in and get the kill. Simple in a 1 versus 5. The bomb's been discovered as well. Norbert will also discover where the last player is. It didn't help that they lost that mid-fight almost instantly. As soon as Fame tries to peek out from that aggressive con stance, everything falls apart. Simple can look for a couple of exits. Bă, dacă îl bate pe Jim care are full HP, n-ar fi rău. Mamă, dacă îl ținește ai lockdown pe mine, n-are cum. De ce te-ai bătut, Jim? 23 seconds. Pe cine-i căuta Jim? 3 ți-ar ție. He's going to make his way in towards connector, making noise as well, so the CTs are aware that he's now close. Looks for the 4th player. Nu știi pe al 4-lea, fuck. Băi. Electronic with a triple in the round. VP get their second half start. Definitely some overfighting there for VP unnecessarily, and it does hurt their Bă, dacă îl găsea pe ultimul, bă, la runda. Dacă era ăla în orice, deci dacă ăsta al doilea din con era în orice altă poziție la runda. Că el căuta pe al doilea, mă. Că știa pe ăsta dreapta acum și lăsa că stânga acum, bă. Nice try, mă, simplu, nice try. Bă, ce aproape a fost. Bă, runda asta a fost incredibil de aproape. Tacticals called in as a result, need to figure out. Băieți, avem o pauză tactică, ceea ce înseamnă că o să vă pun și eu reclama asta pentru că pe TikTok nu pot să mai pun. Cele mai virale cadouri cu tematică de gaming le găsiți chiar aici pe streamul nostru. Streamul ăsta este făcut în colaborare cu Skin Cards. După cum probabil mulți știu, acestea sunt cadourile virale pe care le-ați văzut pe tot internetul și care sunt în camerele streamerilor voștri preferați, cum ar fi Stress, Werty, Alin Mocean, Antonia Nacăl și mulți alții. Dacă intrați în descriere și folosiți promocodul SNAJ la checkout, aveți o reducere pentru oricare dintre cardurile din oferta acestora. Așa că dacă vreți să faceți un cadou unic, vă aștept. I don't want to put any major expectations on them when they could very quickly change. It's just difficult with the players they've got to just keep giving excuses of time. It is true. Well, for now, Flash missed out, but Fame peeks in anyway to Madden's part. Fame can trade it, so keep control for the time being. Comsul de la Falcon ar fi interesant, de văzut comsul de la Falcon. Threat there at Ram. Madden with the initial kill. 4v4 for Falcons to slow it down. VP have actually done well, because that could have very much hurt them in missed utility. Now, Simple gets a slight timing on Norbert aggressing out to the apartments. Face mâine live, vino. Norbert can back off. He's not being dacă vrem la ce să ne uităm, nu mai că mi-am luat puțin cooldown pe TikTok o zi și ceva și mi s-a luat puțin chef, sincer. Sunt puțin supi. Nu prea sunt eu acest live. No one in con, no one short, no one window room here. Graves of Madden going to get Electronic in the end. Flick challenged heavily, still turns back on Snappy. Simple continues to make his way up, looking towards that bomb site where the last player of the defensive holds his nerve. It's more players back behind B game, considering to find rotation positions at the market doorway, but not going to commit fully towards that A bomb site. 35 seconds, and Falcons also have that bomb on short, so they can try and commit here. Simple's just distracting to A. Just that single flash to force a bit of an over-rotate. Now, James is not really... Ia păcăli, bă! L-a păcălit pe James! Da, s-a prins. Îl păcălise puțin. Dacă se jucau ăștia puțin mai slow, era ca și păcălit. Bravo! Bravo, mă! Ăștia de la Falcons, mă, românii noștri. De fiecare dată când un român ține cu orice echipă. Bravo, mă, românii noștri. Also get that entry that helps put that bomb down on B, gets a triple in the end. Da, joc face, am level 10, am 2400. And thought that they were in a pretty good position there, but instead lose the B bomb site, 700 cred că în momentul ăsta. This could get quite close to a tied up scoreline, or maybe even Falcons pushing for the win. Well, you were questioning how much of a threat they could generate on this map, and we're starting to see a little bit more of that potential.
Back down by 1 against VP. One more to make up against the opposition. The buy state didn't have a lot of savings available to them. I don't imagine VP are going to have a massive amount here outside of the save weapon. Am făcut în toate modurile posibile, Radu, la vorbice. So you are pretty much Solo Q, Duo Q, Trio Q, Q în 4. Jucat cu troller, jucat cu... M-am jucat cu pe victimuri, am făcut în toate scenariile posibile de vorbice. Și solo, și stack, și tot. You don't want a rematch against the likes of VP, and you don't also want to be playing Falcons in that decider. Either way that it goes, you have to be prioritizing the victory for first seed in the group. For these two teams, it's all about survival. No need to prioritize high placements, just stay alive here in Group A. Nice nades on Snappy to kick things off in the HEs again from VP. More damage potential in that utility base. Flitz AK still hungry for its kill. And now here towards the A defensive, it's the right call to make because that's where all Falcons are leaning towards, yet to commit. Snappy gets that open up. Just a slight timing as he works one of those A kills from Fame. They still don't know exactly where the hero rifle is though. Da, Boani, da. Bă, joacă bine Simple, mă, uita, are 17/10, bă, chiar îl trage. Chiar se puște cu ei. Quick mode down from Flit, nice and easy. Simple also gets found by Electronic, and now he's got to back away. Can't get to that rifle though, and the T's know that. Mamă, dar nu știe pe Electronic ăsta. L-a văzut! Hai mă, Snappy, trage-mă prin pereți. Nu! I-a dat 99. Mamă, dar cum sunt 5-7-urile pe jocul ăsta, zici că-s polare? Bravo, mă! Bravo, mă, bravo! Rage. Rage, mă, Rage, my goat. Yeah, we only got a bit of a split-second POV from Norbert in sport. Mai încearcă, Boani, mai încearcă, că te-ai jucat odată, n-are nici nu te-ai jucat la zi, ai jucat odată Faceit. Or the second player that was slightly further back at default. Could that have been a missed opportunity? Could that have been one kill and a round still there for VP? It's quite possible. They've done damage to Falcons though. For a hero rifle setup, the economy state to get knocked down to a reset at this stage would be everything to Virtus Pro, so... going up towards the ending stages of this game. Round 19 to 24. For the lead. Virtus Pro. Bă, de Electronic mereu stă așa, gen. Towards ramp. Fame does not want to overextend. He's aware that Falcons may have a player here. Not a commitment to the A site though. And this is actually similar signs to the ancient performance that we saw from VP against OG. A 9-2 score at one point and then lose the map in regulation. Don't quite close, don't get it over the line. Mulțumim, Liviu, de donație de 5 euro, te pup, bro. Asta zic, 7 euro de la Liviu pe live-ul ăsta. Până acum. Mersi, David, de follow pe contul TikTok. 5-on-3 runs right into Dupree. Jame now close quarters against the AK. Ready to receive the man, but needs to pull the trigger so quickly. Electronic has come in with that support. Out from the ladder room, it's down to 2 players of Falcons. 1 from ramp, 1 from mid. Now just from ramp. Magic all alone. As VP have methodically picked their opposition apart. And that's everything you want as an in-game leader. You're trapped out there in jungle. You've got a very difficult shot to hit against Dupree at Aveți live-ul pe range. YouTube, boys. And both your riflers step up with multi-frags. You have Flit and Con that gets 2. Electronic goes out to ladder and gets that first one. Drops back down and gets another one towards short. Good work from Electronic and Flit. And that's the round breaker that gets the double digits over. Pe YouTube joacă Simple, boys. No, Magic needs to hold on to this rifle. VP up to, as you mentioned, 10 on the board. And we're just about defending that lead. Rifle being valuable to them because money's not 100% there here for the T side. 12.700, Adrian. 1,700 bucks on one man. He certainly is going to have some difficulties in the buy strategies. What will they try and bring out? Clean there from Flit. Let's see what the second kill looked like from Electronic. Oh, your low HP player down on the bench there for Simple. E7, Adrian. One round the difference. Gata, mă, l-am deschis pe cameră, stăm așa și noi pe cameră pe TikTok. Doesn't look fantastic. You got a Tech 9 down for Madden, a Galil out, and a lack of utility. Da, se ia frig greșeană, se ia. This might get a bit messy.
And this could be the ticket to what the at least 12-9 score. A map point for Virtus Pro maybe calling. Nu, mă, nu. Ce l-a prins și pe Magist ăsta. Ah, nu e așa de mare, nu e așa de mare fiu. Nu problemă de Mamă, ce timing a prins, dar nici ei nu știu că e ăsta aici. Ce timing a prins ăsta că n-a murit. Habar n-am greșeam, eu nu prea primesc donații pe ăsta pe YouTube, așa că da. Așa că cam aia e. Opening man advantage is giving a lot of info because the T's have basically been trapped out of the apartments because of that deeper re-smoke, and they've also given info on 2 players in mid. So this is a very easy read from VP right now. Electronics backing away. Norbert still holds the corner play. Nades up. Hai mă, trebuie să-l bată pe Norbert ăsta aici. Nu, nu. Hai mă, Simple, trage mă un Norbert ăsta. Nu! Ai iurea, bă, iurea. Este top. Am primit That point is certainly calling for the favorites. And if anyone would ask me, Jay, how important is repositioning and movement in CS, I'd say watch this round and find out. That is a great turn from Norbert. Bă, unde s-a băgat Norbert ăsta în mijloc cu hărții mei, la băiat, le-a rupt dinții, e nebun. Chiar a jucat bine Norbert ăsta. Wow. That's pure perfection, isn't it? Yeah, what a man. Wow, chiar a jucat bine. What a move. Virtus Pro. Ia, stai secundă. La sfârșitul anului. Să mordă, nu? 2 rounds away from taking Mirage. Falcons going down to the Deagles for a couple of players, but this is an eco. They're going to try and play for overtime. And is this where we maybe look at the numbers and say who's going to step up and perform? Bine ați venit tuturor, suntem live pe YouTube, boys, pentru că ne-au rifle dat rounds at puțin the tail dreapta. end of this second half of Falcons. You've had Simple that's had a decent showing, but what about Madden on 9 kills? What about Magis on 8? Snappy on 12, Dupree on 10. Who's going to be that backup dancer? And this is what I was saying earlier as well. Even if Simple does perform, I was worried about drag factor for the other players on the Falcons side. Da, e Certainly oribil. been the case. Our stars have not shone. No one's shining here in this round. Falcons now got 3 in a row to make up. 12-9 VP locking in map points. Da, mă, nu merge, n-are sens să facem live pe TikTok. Even Simple hasn't been Intrați pe generating YouTube, boys, ground intrați pe YouTube cine-i pe victories since TikTok probably aici. the first half. That multi-frag that he had on the AWP from back triple, and the multi-frag that he had with the M4 back on B. Outside of that, we've seen the odd pick here or there, but not leading to threatening rounds, not leading to the victories to push that scoreline more in favor of Falcons. Bă, e Bivers, cam au shit băi ăștia, mă. Third tactical called in for the Falcons side. Da, mă, nu știu, nu se leagă nimic, mă, ăștia niște timing-uri incredibile, mă, joacă incredibil de bine. Bă, Virtus Pro sunt locul 8 în lume, bă, adică nu sunt fraieri ăștia de la Virtus Pro, nu vă gândiți că sunt nubi. Nu, dacă ne facem acum stack de level, gen, să ne jucăm numai versus level 1, există posibilitatea să pierdem, ești nebun. Da, aminte ăștia că se joacă versus locul 8 mondial. Oricum ești pe acolo. Bă, nu sunt top, fără cop sunt. James up towards mid, Incendiary with flit support as well, peeking forward, spotting Dupree, it's Flit able to connect the kill, the AWP didn't, flashbangs are still taken directly to the face, but he hides inside that smoke. James there with his kill on Mud and Simple being heard, Flit wrapping in against the player, is he going to find him? Not quite, but James still fragging, finally Flit gets his chance to strike, and Falcons have been mowed down by Virtus Pro, a confident round to close out the map and start things off in the best of 3 with a win on Mirage. 13-9, good stuff for the map pick. And it's exactly what they needed. Now, there's no denying, Jay, that there were moments that we Uite, thought World maybe Ranking. there could have been a map victory for Nu Falcons. știu, Valve Ranking-ul ăsta But oricum look e at cu the way noi. they closed. Valve Those Ranking-ul were ăsta some oricum e cu strong noi. rounds in the end from VP. Băieți, nu uitați că este best of 3 meciul, boys, e best of 3. Ca să știți, este best of 3. Și pentru că s-a terminat meciul, de pe la el update. Ăștia sunt 11. Ok, bă, și 11 nu să le iau până la urmă. Gata, băi băieți, nu se termină live-ul, urmează următorul meci, urmează următoarea hartă, dar până la următoarea hartă, țin să vă anunț faptul că
Cele mai virale cadouri cu tematică de gaming le găsiți chiar aici pe streamul nostru. Streamul ăsta este făcut în colaborare cu Skin Cards. După cum probabil mulți știu, acestea sunt cadourile virale pe care le-ați văzut pe tot internetul și care sunt în camerele streamerilor voștri preferați, cum ar fi Stress, Werty, Alin Mocean, Antonia Nacal și mulți alții. Dacă intrați în descriere și folosiți promocodul SNAJ la checkout, aveți o reducere pentru oricare dintre cardurile din oferta acestora. Așa că dacă vreți să faceți un cadou unic, vă aștept în linkul din bio sau pe pagina acestora oficială de Instagram Skin Cards. Așa zic, vară și vară și o reclamă asta când se poate, că chiar sunt fericit de reclama asta. Chiar a ieșit bine reclama asta. Păcat că mi-au dat băieții cooldown să... Nu mai zic I think S1MPLE played quite well. I think he looks mechanically quite kind of tuned in, right? And having that is at least something for me which is pretty solid. I think Snappy at times with some really nice plays. Again, it's something I look towards for him where I've been a little bit worried, especially with the issues. Așa, voi sunteți aici în stânga cu toții. I'm glad to see him like flip out of that form, especially when he's had weak performances very recently. So back to him, looking solid. I think Fame on CT side did really good work as well, just keeping things a little bit competitive there. And da, ne uităm, ziceți băi, ziceți de pe cealea ce vreți să ne uităm până începe, 15 minute durează. De fapt nu, stați așa, așteptați pentru că e o chestie pe care... maybe that confidence might help him in towards Anubis, but yeah, ultimately I think as expected, but maybe closer than we would have thought. Yeah, definitely. Așa. And I mean, like you saw that one round with S1MPLE. Stați puțin, boys. Avem aici o chestie de făcut. Bă, ziceți-mi și mie, cine a mai făcut gen live-uri pe YouTube și așa. Am nevoie de un ajutor. Unde găsiți și un timer de pus pe ecran? Unde găsiți și un timer? Are pe OBS are timer de pus pe ecran? Kind of connecting on a couple of options. Hai că l-ai văzut pe TikTok, n-are nicio soartă, știi, bă. Cred că asta e prima oară în an de zile când fac live doar pe ăsta, doar pe YouTube, că pe TikTok nu are sens să fac. Aveți vreo de unde găsim un timer? Începem vreo... La câte ori începe? Ia să vedem cât e ceasul. E și 7, se face și 8 până ne arată highlight-urile astea. Și scrie vreo 13 minute, vreo 20 de minute. Cam să zicem, cam la aproximativ 8 și 20 începe harta numărul 2. Bă, până atunci să căutăm un timer. Mă rog, prima oară să ne logăm cu codul QR aici. Băieți, dacă are cineva un cont de TikTok să mi-l dea, logați-vă aici. Să facem live. Tare, mă, tare. Tare și ăștia de la TikTok. Tare rău de tot. Dar mie îmi place că pe ăsta pot să fac live pe cameră. Mă conectez eu. Yeah, no, absolutely. I think economy-wise was super tough for Falcons throughout it. But I mean, also, in my opinion, just bă, de ce mă enervează că nu mă lasă, mă, să... doing the damage, like you already highlighted, and Norbert right at the end, a player that we saw so much of in the past. Dar nu mă lasă să le scriu, mă, să le scriu ce s-a întâmplat, sunt idioți. So for me, it's good to see signs like that if you're a VP fan. If you're a Falcons nu știu, nu mă lasă să le scriu, bă. Vedeți, da? We thought he might be a little rusty, but actually he looked pretty sharp overall, and I think a large reason why Falcons were able to get those 9 rounds on the board is because of the way he played. I think he finished at the top of the scoreboard throughout the entire map. Yeah, no, exactly. S1MPLE looked good towards the end. 18 kills to stay in the battle, 90-80. Bă, n-are niciun sens să facem pe ăla așa cum să-l... Bă, ce rău îmi pare, mă, ce reclamă frumos. Că am arătat reclama aia, mă, și mi-a zis că e content reprodus. Asta mi-au zis, băieți, că e content reprodus. Ești idiot. Asta este. Mie chiar îmi pare rău de reclama aia, chiar era mișto. Chiar a fost forță făcută reclama. Da. Nu mai zic, nu o să mă mai plâng de reclamă pentru că deja mă iau nervii mai tare de reclamă. Dar mulțumesc de donații, băieți. Mulțumesc mult de donații. Bă, at least s-a întâmplat chestia asta, pe mine nu e așa de rău. Mulțumesc mult de donații. I mean, this happened.
was maybe egregious in some ways, but I think argued to me slightly. Stați, vreți să vedeți ceva? Ăsta are microfonul mai tare, mai încet decât ăsta, fiți atenți. But the big issues for Falcons is I just don't know what the mental side of the side is actually like. It's really hard to tell. We never really know, right? But it is quite an important thing when we get in towards this next map. It was a close one. There was nice moments, but are they going to be a little bit tilted? Is the pressure maybe going to get to them? They're one map away from being eliminated in last place. Yeah, I mean, I also have to wonder Ba, nu mă se aude la fel, dar se aude altfel, se aude mai crisp ăsta lui. Nu știu, I guess până începe stream timer OBS, I guess. Ce ăsta, mă, Trivar Vu? What the fuck? Nu dai pe stream. Ăla cum se numește? The only team they've really been Hey, beating lăsăm on pe a consistent băieții ăștia aici pe basis is spate. this one right here is Falcons. lăsăm Outside aici of that, you know, there băieții hasn't ăștia been așa. much to speak about, right? No, yeah, absolutely. I mean, we were going through it and really kind of chalking it down. The last notable result for Și punem pe tic. Bă, până una alta, voi ce mai ziceți, băi? Suntem 44 de oameni aici. Voi ce ziceți? Ce mai e nou, ce mai e vechi? Don't mean anything. 9Z, who cares? Astralis, they're dog at the moment. You know what I mean? None of this. And Mongols are in a really bad place. They have plateaued massively and are no longer a competitive side. Even at least Salut, Iancu, salut. Tournament, arguably as the favorites, maybe they're more heroic. And didn't even make the final. So we do look at kind of some of those wins, and you do have to take them with a bit of a grain of salt there. Some of the teams that are being on actually all that. So that's where Am găsit timer, băieți. I at least personally think they've got Am this găsit sort of timer. faux ranking. A pierdut prima hartă. Top 10 rank, like what, 8th in the world. Dacă pe la un echipa, n-ar fi rău. 13th in Valve rankings, but Îl bage pe la Unix cu simple în I don't echipă. know. I don't believe it. This is not a for me. I don't care that you make playoffs. This is meant to be a title contending side. This is a major winning side. This is meant to be a side that are even in the opportunities for some sort of silverware. And it just feels at the moment that there's not there, right? At least when we look at the kind of the way things are at the moment, we've got teams like Na'Vi, Vitality. You can maybe argue G2, but I personally wouldn't. But these are sides who go into a lot of tournaments as the title contenders. And then you've got other teams who come in and they should be at least in the conversation. Mal's always there. Even though FaZe look really rough, they can still have their moments. Spirit, of course. You never know when Dunk's going to pop off. VP are not in that conversation. They never go into tournaments. No one was going into Rio be like, oh, I think VP can win this. Even though, of course, that's when they won the major. It was kind of the joke that I was making on the IMB stream, saying like, you know, the last time they got something, you know, last time they looked like the true VP was maybe back then. But I don't know. For me, it's just like this VP side. I don't think even for them, I mean, James even said it. For them, playoffs is not enough. This is meant to be a side that wins silver. După aia, după minus That's Nico, why James was saying, minusul in his plus interview, Nico. he's saying, all of us are on the chopper block here. Nah. Myself especially. Ia vedeți, mă, vezi, am pus și timer. As the IGL, because this is a side that are meant to be competing for trophies, and Am I pus și don't timer. see it at the moment for them. Even though they come off the back of that map win, the expectations that Anubis doesn't go their way, and then who knows how the rest of the tournament goes, right? Already finding yourself in that loser bracket here in this group is already a kind of worrying sign to me. And, you know, there's some big Da, tough mai runs avem down și the line timer, to try and avem. qualify for the land portion. Tot ce trebuie, arată bine. Bine arată și reclama, băieți, uitați reclama, în caz că n-ați văzut de 5 minute. Cele mai virale cadouri în tematică de gaming. It's the replacement. Oh, mai pe mă, nu mai pe ce nervi am. 20 hours notice. Hai, mă, și chiar era frumoasă, mă. Easiest one. And this is why we were expecting them to do so well and not be in the losers bracket right now, which is exactly where they are. Look, they won map number 1. We're going to map number 2 on Anubis. We'll see if fortune changes for them there because, of course, things looked absolutely horrendous for them in the previous matchup on Anubis. We'll take a quick break, guys. When we come back, we'll have that map for you. Hai, mă, vezi că era reclama asta numărul 1, bă. Da, cam așa, cam pe acolo.
Da, mă, dar Snap, nu știu, bă, și pe cine e, mă? Cine dracu se mai joacă IGL? Explică-mi și mie. Ia uite, mă, iar au schimbat timerul, bă. Bă, deci am stat, am căutat cum... Nu, mai gata, eu nu mai pun timer pe YouTube. Bă, deci am stat, am căutat să punem timer și au tăiat în timp, bă. Ați văzut că eram în același timp cu ei, da? Era diferența între timerul lor și timerul meu de vreo câteva secunde. Bă, ce căței, bă, ce căței. Mamă, mă enervează tot internetul, jur. Mă enervează tot. Bă, nu mai pot, mă, ce fac? Deci azi e ziua, ești nebun. Ce fac nu iese. Bă, dar nu știu pe cine ai putea să bagi GL, explicați-mi și mie. Ai problema mare. Pe cine ar putea să ia? Nu pleacă Apex de la ăia niciodată, cei. Da, mă, dar Carigan e bun IGL, mă, lasă-l dracu și pe Carigan. E bun IGL, mă, lăsați-l. Joacă, ok. Ai gelul. Bă, vezi, bă, dar legit că n-au, bă, legit nu sunt IGL care să se joace, mă, numai în afară. Mă, cel mai tânăr e Psyuhi, ca e. Că e cel mai tânăr IGL e Psyuhi, ce aveți? Pe la 33 de ani e bine, mă, joacă bine pentru vârsta lui de altă. Dar n-au IGL, mă, n-au IGL. N-ai ce IGL să iei. Carigan ar fi bun, da, dar nu o să vină niciodată, îți dai seama. Ei, ziceți-mi 3 IGL în afară de ăștia, de Tier 1 super cunoscuți. Psyuhi ar mai fi. Psyuhi, Carigan, Apex, Alexib și mai cine? Cine dracu se mai joacă IGL? Legitim, cine se mai joacă IGL? Mă, playing IGL la ăștia, gen IGL-ul din câte știu, Jamie IGL aici. E capitan IGL, polar, Jamie le joacă pe toate. Da, și Glaive, am uitat de Glaive, bravo. Și Glaive nu e o opinie rea. Nu e nici rău. Ia uite, live sună acum, nice. Ați văzut, da? Frumos. JT? Da. Ce ai, mă, Tabsen? Ce vezi, mă, lui Tabsen o să-i pună pe piatra funerară, o să fie branded Face It Big Clan. Așa o să fie branded piatra lui funerară, ați nebunit? Nu pleacă Tabsen niciodată de la Big. Gândiți, bă, când era cash, eu am picat versus Tabsen și cu încă Tabsen și cu încă 2. Cu Tabsen și cu încă 2 cu echipier. Cu Tabsen, Gobi și cu încă 1 pe vremea când era cash-ul vechi. Pe CSGO am picat cu ei pe Faceit, bă. Am picat cu ei pe Faceit, cu Tabsen și cu Big, cu... Nu, cum îl cheamă pe ăla? Gobi. Cu Gob-B ăla, mă. Și atunci, se zice, când era cash-ul vechi, voi vă dați seama că ăsta nu... O să-i pună pe piatra funerară, o să-i facă în... Da, Gobi și cu încă unul, nu mai știu cu cine era. Dar o să-i pună pe piatra funerară, o să fie în... Stați-mă așa că vă arăt eu piatra funerară lui Tabsen, să ne punem. Așa o să fie piatra funerară la lui Tabsen, sunteți nebuni? Așa o să arate. Cu roșu, mă, cu roșu. Așa o să arate piatra lui funerară, voi ați nebunit de cap. Nu mă pleacă ăsta niciodată.
Bă, nu e rău. Dar după aia ce dracu fac ăștia? Vorbesc toți. Nu știu ce să zic. Da, mă, dar tu zici, mă, Greșanule, cum era echipa asta în prime-ul lor? Acum, fără să ne căcăm pe noi. Sunt puțin off-prime, băieții, mă, fără să ne căcăm pe noi. Nu, cred, mă, n-are ce să caute, mă, Monesi la Arab de la vârsta asta. Lasă-l, mă, că mai are și el de jucat. Vrea să câștige și el majorul. Ce să caute acolo, oricum nu se joacă simplu cu el. Acum nu se joacă simplu cu el, că e din Federația Rusă. Nu se joacă cu el în echipă. În principiu. Este din Marea Federație, din Russian Federation. Să plus cum are Zowie. Păi da, mă, Greșeanu, dar știi care e ideea? Mă, la Zowie se merită pentru că nu e vorba de skill aici, cât e vorba și de coverage pe care le are organizația. Uite, ăștia se joacă ăștia se joacă în Thunder Peak World Championship. Zowie se joacă la toate majorurile. Zowie se joacă la IM, se joacă la finale, se joacă peste tot. E vorba și de unde se duc băieții aici. Nu. Vorba și pe unde se joacă băieții, mă, că nu chiar așa. Da, băi, păi și compari cu Thunder Peak. Da, mă, ăștia, bă, și ăștia, bă, ăștia de la... Uitați-mă, că dacă vă uitați aici. Nu și ăștia de la Falcon sunt așa de frate, că se mai joacă și ești nebun, dar... Uite, au jucat la Blast, așa, nu s-au ca la SL, nu s-au calificat, ăștia joacă la turnee mari, mă, dar joacă doar la turnee mari, înțelegi? Ăștia de aici joacă doar la turnee mari. Asta e ideea. Și dacă nu se califică la turnee mari, nu vedeți că pe aici au numai turnee ăsta ăștia. Mă rog, în afară de CCT-urile astea, cred că s-au mai băgat și ești nebun să mai... La un warm-up corect la CCT-uri când s-au jucat Falcons. Da, uite, era altă echipă, era Buddy, MBK, la un X boră și cu MHR ăsta, adică... Stream chill-te, pe bro. Păi ce vrei, după ce mi-au dat băieții cooldown pe TikTok, m-au răcorit. Donați băieți, donați să-mi treacă supărare. M-au răcorit băieții. Da, ok, normal că joacă. Normal că joacă meciul ăsta. M-au răcorit băieții. Bă, uiți, suntem 42 de oameni pe live și am și o rugăminte. Vin aici la voi cu o cerșeală nouă, cerșeala asta n-ați mai auzit. E o cerșeală nouă, e cerșeală Factory, nu pasă, n-ați auzit-o niciodată. Deci, după cum vedeți, ca să-mi bage și mie monetizare, mă, să iasă ceva și de pe canalul ăsta de YouTube, am aceste ore de vizionare care nu sunt făcute. Bă, dacă ați putea să intrați și voi pe niște clipuri de-astea de la mine, să le lăsați acolo în background, când mâncați, când orice, când gătiți, dormiți, ce vreți voi, ar fi incredibil de folosit, ar fi excepțional de folositor, gen.
ar fi ceva mai folositor, dar atât n-ar exista. Dacă ați putea să le lăsați acolo puțin să ruleze. Ofer moderator, nu e nevoie greșeală de moderator. Când o să fie cazul de moderator, le dăm, știi? Dar nu vreau să dau ăsta, nu vreau să dau gen moderatorul pe post de membru pe care nu-l avem, știi? Singura persoană care are moderator acum e iubita mea, atât. Păi da, păi n-are sens greșeală, cine cu cine să înjur? Și dacă are cineva chef să mă înjure, că oricum nu știu să citesc, ești nebun. Să mă înjure cine vrea, că oricum nu știu să citesc. Virtual... Oh, mamă, ce chestie. Vezi că cum ar fi, ești nebun? Vedeți că ar fi circ. Tăceți mă puțin că mi-a venit o idee. Tăceți mă că mi-a venit o idee, mă. Mersi la follow pe YouTube. Da, mă, nu pot să-i dau finesse, mă, stați mă așa că am vrut să fac. Stați că eu tot încerc aici să-i dau finesse la chestia asta, bă. Încerc să dau finesse la banul ăsta. Dacă e pauza? E pauza ceva, mă, nu vezi? Cât stăm? Minus Madem plus Nico minus Napi minus plus Apex. Bă, nu știu, mor, bă, oricum nu sunt inginer, bă, n-are cine să joace inginer, ești nebun. Ha. Băieți, se prea poate să fie foarte prost sau foarte inteligent. Ia să vedem care din ele. Ia, mă. Se prea poate să stați puțin, băieți. Se prea poate să fii foarte prost sau foarte inteligent. Și una din două. Cred că tocmai am deschis live-ul pe TikTok. Bine ați venit tuturor pe TikTok. De ce e de pe telefon? Că am luat cooldown pe ăla.
Haideți băieți cu tap-tapurile pe TikTok! Yikes! Ce să facem? Dă-mi invade la banul pe TikTok, ați nebunit când vreodată. Dă-mi invade la ban. Ce deștept sunt, doamne. Și acum au început așa, ne-au băgat direct în pâine, ești nebun. Nici nu... Și pe YouTube, da, suntem și live pe YouTube. Se de inima de mers. Este simbol. Let's see if Magis can cut them off. He's back towards Beat, starting to work his way forward. VP have all their backs turned at this moment. Flitz being wary of that contact, and eventually, actually, Magis isn't even going to continue with this backstab. He's focused on that B bomb site instead. Madden and Dupree. Haideți mă că m-am revitalizat puțin, sunteți nebuni. I-am dat juke la banul pe TikTok, insane. Ce bine mă joc, doamne. Quick body shots. JM takes a headshot back on Snappy to respond up soon. 4 versus 2. VP are the ones in full control. Magis can't do anything, and neither can Dupree. Actually felt as if the B players were kind of caught sleeping. You have across. Se vede mic, da, caca și n-am ce să-i fac, avem bani pe... And Snappy had cleared out all of back mid, so the only place they really could be. Avem bani pe ăsta, cum îi zice, avem bani pe live studio, că am făcut o mică greșeală. Așa că dai și voi niște tap-tap-uri, băi. Meargă live, o să-ți pe recomandați să nu ești pe Falcons ultimately conceding this pistol with particular ease when VP was able to run him down. And T-side success. Let's get off on the right foot to start off this map up. Falcons back on the force buy like they did in the first map as well. VP are bringing weapons up and not bringing the MAC-10s. Looking into straight rifles means that you're not only prioritizing the lack of economy growth, but you're prioritizing strength in the force buy rounds. Falcons evade that HE in from the mid door. Snappy wants to still get aggressive behind the smoke though. Temple's Un glonț de la Simple? First, Flit or off towards Canals. Un glonț de la Simple? Fame is not going to be too far towards it instead they do fight on Snappy. Snappy only doing damage towards Electronic. Simple will try answer back, but very little will be seen by the man. They will take their presence, and Madden can't do much to receive against it other than put utility down and hope for the best. Very similar to the pistol, just exploiting mid space with plenty of options. Now with that get set to go through camera. Magic's flash blinded, good counter flash there against the CT side, and Magic gets the kill on towards Norbert, so advantage for the time being. Madden's going to follow up with his Deagle out. Electronic forced to get 2 kills back. Sights open, Simple still lurking close though, and both individuals attack here the VP. Mamă, dacă a apucat să-i tragă, i-a făcut puțin de poză, n-are nimic. Which James cuts out before he gets a chance to do so. Dupree coming in with the SMG, and they quickly recognize the best bet is to go back for the counter rotation. Dupree. Ia vedeți ridul de la Dupree. Să-i mai sufere cineva lui Dupree. Ia vedeți ridul ăsta. There on the B side to hold them off. They might be able to deny Electronic as soon as he Ia gets vedeți ridul ăsta. 15 seconds as well. That would force James in a very awkward position. Dupree being checked. The riflers, I think, bravo! Mamă, ce aproape, ce aproape, băi, nice try. Nice try, mă, nice try, nice try. But it's a round that goes the way of VP. Eu chiar a fost nice try. Simple just gets impatient, doesn't he? On that rotation out from heaven, rather than holding the sight line, he overpeaks. And that's where James just capitalizes on the kill. Very difficult 2v1, because it's well read by the movement there from Dupree to get back out to Temple. You've got 2 players on low HP. So while it was a threatening round, I would be disappointed if I'm Falcons not to win it. It's damage with the pistols. It could have been so much more. With the force buy in mind, of course, VP can recover this economy damage if they just get away pretty clean. There are upgrades, of course, in those Deagles still left for them, but not quite as supported by utility or not supported by Kevlar. Da, mă, dar să-l faci pe Dupree-gele. E puțin, mă, să-l faci pe Dupree-gele. Nu poți să-l schimbi așa. Hai, te-ai făcut igele, dar nu merge, mă, băi, ce. Nu chiar așa nici jocul ăsta. But if it is a good start for them on T-side, there's going to be leverage on map number 2. We discussed how T-side of this map is, and if it's weakened for you, if it's not a map you win all that often, then you are looking towards this first half as being the main basis for any level of success. Find no success in the pistol basis. Bă, și ca bine până acum, chiar e deși în Simple, are unul 18 some damage could be done.
Joacă tare. Can't hit the kill shots on Flit. Manages to counter Electronic down with one good headshot and tag up Jame. Eventually take that kill against him. So again, they are working down VP as much as possible, but they don't hit more killing blows. One v3 simple now. Adjustments towards Norbert. Sent back towards camera as they try to focus him down. Eventually he connects one decent shot on Fame, so it will be 3 more casualties to add to the expense. No, mă, dacă îl găseai și pe ăsta, că avea să-l altul 11. Era excepțional să-l găsească și pe ăsta. Scout VP in the last few months, you realize that they're playing hardly any online tournaments. It's just LAN after LAN. The one online tournament they did play was the Blast Showdown. And to be fair to them, Jay, opening game, round of 16, was up against Zero Tenacity, and they beat them at 13-11 on Anubis. Now, you and I, we cast a lot of the tier 2 teams. Zero Tenacity in the conversation of one of the very best Anubis teams that we have in tier 2. So, I'm now looking at this as an online format with a chance of playing the map again. Bune, că și ăștia de la Virtus Pro și-au intrat în prime când l-au văzut pe Simple. Dar ok să câștigem. They lead for the time being. The 3-0 start. Falcons face them with a gun by Warp on Simple towards mid. James also out there. Hai mă să vedem acum. Acum începe citul care polarul. No shots land from either player. James only now starting to make his way up to a fragging angle as he. Băieți, îmi pare rău de calitatea slabă de pe TikTok din live-ul ăsta, doar că atât s-a putut. Am făcut o mică greșeală. Am rulat o reclamă pe ecran. Am rulat o reclamă pe ecran și mi-a dat de aia de content reprodus. Deci pare rău, băieți, de calitatea scăzută, dar asta este. We're never even seeing much of a contact in mid from Falcons. Hai să facem și noi niște tap-tap-uri, băi, să meargă spre recomandate live-ul ăsta, câte avem, nici nu știu cum să mă uit. Avem 200 de tap-uri, băi, stai cu 1000. Vedem pe Madden pentru. Dă-i și pe restul. Hai mă că Madden ăsta joacă bine ăștia de la Falcons, mă, dar le lipsește ceva, le lipsește puțin firepower-ul, dar nu joacă rău împreună. Legitim vorbind, nu joacă rău împreună, le lipsește și firepower, nu știu, mai mult deathmatch. Mașina timpului, să mai dea vârsta înapoi, nu știu. Se rotezi bine, fac alea bine, dar nu prea trag bine. Aia e singura problemă. Voi vă dați seama cât de presiune e pe Jame, că se joacă versus Simple? Aici e, mă rog, și pe Simple e presiune rău de tot, dar... The one worry for James is that he wonders if there's a backstab coming. They're moving onto the bomb site now. Flick not finding Snappy. You're for Simple moving up to watch off for Flick's position. Knows that he must be electric. Starts moving into your battle and lands. Ia no scopul ăsta. Flick now to now peek up. Și-l ține și pe ăsta? Oh, e ceva de capul lui Simple? Pe cine locuiește pe Duprimă, că Dupri era fiu. Mai e ceva, mă, de capul lui Simple? Regini, mă, Regini Simple. Bă, dar ăsta seamănă cu ăla, cu... Ăsta, mă, ăsta cum îl cheamă, Madden ăsta. Seamănă cu ăla, cu Green, what's your problem, Green? Cu ăla seamănă. Ia mă, băi, stați așa, că dacă tot avem aici, hai să punem și TikTok-urile înapoi. Stați o secundă, băi. Că dacă tot merge, dacă tot funcționează iar TikTok-ul, să punem și TikTok-urile înapoi. Stați o secundă, băieți, că avem... Avem aici puțin de creat aici. Trage de mouse ăla cu tot birou. N-are, mă, nimic important, e că trage în spate. The VP have shown, even on map number 1, how much Flick can do with this hero rifle. Unfortunately, with the pressure from both mid-window and from electric, you've got to worry about 2 positions at the same time, and it means that Flick can't do anything. Doamne, dacă de deștept pot să fiu, uite live, uite cum fac live, îmi fac live, îmi dau partajare la ecran, de telefonul de prosă. But it's a kill against him and a rifle lost in no man's land for Virtus Pro. Even if they do get it, no Kevlar available to them. Aim punches are going to become a factor for the fights. It's just not great on these circumstances. Norbert will pick up the gun. In the end, will start to work up canals with it. How much impact can he find? Well, with no one having any armor, probably none at all. Might be able to try and get one kill on a bomb site, but it's unlikely. And if you just take tomorrow, Jay, it will be Flit's anniversary of 3 years on Virtus Pro. Virtus Pro. Well, no reason to celebrate for round 5. Norbert actually does force out the kill on Dupree.
Line-up damage done, eventually done towards Madden. The bombs on site. The USP is pulling in the kills against them. Electronic takes one more player with him. Da, a luat bomba cu Sneak in the electronic. cash N-a luat-o, mă, îl bate Right, Simple well, prin pereți. Simple's all peeks up, gets the shot quickly to the head. Îl bate Right Simple back prin together for pereți. Falcons. And it would No, be no, mă, nice to plante, see ce this planță ea? rivalry Bună pe eu. build between not only Falcons and VP, but Ia uite pe Electronic ce and Simple, because De we've pe seen YouTube. quite a lot of head-to-heads between these two squads, but now with Simple being brought into the roster, it makes you wonder how many more head-to-heads you Hai can mă, get. hai mă băieți, că nu-s prost degeaba, v-am adus și live-ul pe TikTok Teammates înapoi. from what, Până pe eu. November of 2017 to May of 2023. V-am adus și live-ul înapoi pe TikTok, hai mă că nu-s prost degeaba. Cam la puțin, vă explic eu după aia, vă explic la halftime. Până atunci, uitați-vă aici, așa e de data asta, aia e. Weakened weapons for Virtus Pro here, and Electronic is suffering Bitskins. one of those. Galil for Rifle. him and Bitskins. Fame. The only true rifles are James Orp and Norbert's Da, mă, AK. dai seama că Simple e. Simple's Orp going to challenge James as well. Electric. Ooh, shot Dai seama că baited Simple in îi aduce by pe băieții ăștia, Snither, știi, worth of clar. pixels. Molotovs against O the să freeze and când forcing auzi him Simple, back off. auzi He doesn't use his vizionări, smoke, he bani. doesn't need to. The nades don't go Nu e to doar Electric jucător, bă, mă, e either, și so foarte Virtus bun Pro gen, ca idee de marketing, throwing ca away at the asta. Falcons. Simple's not overextending the angle. We've seen targetization out on this B bomb site. I haven't seen many A hits recently. The AWP is finally going to over-rotate away, but Dupree is not giving up on Electric. He is still maintaining the position. Da, eu cu atât trist. Another HG coming into Vedem Flint. ce se întâmplă. Damaged up by the incendiary. Bă, băieți, hai să, băieți, suntem 68 de oameni pe TikTok. Hai să facem și noi 2000 de tapuri repede. Știu că să nu se vede așa de bine, dar bă, măcar e full screen. They better be watching this angle. Hopa! He's sat in this Hai mă, corner mă, as well. dă-ți, dar el n-are cum să-și dea, dar flită ăsta nu-și dea. Not an inkling. Eventually will get seen, but Madden's done so much there with the kill and nearly a second on Fame. 28 points of health for the 4 versus 4. Flashed in against Dupree. Dupree just dives right out of there. Bravo, And Fame Simple. still swings for the secondary pick. Norbert goes down instead towards Simple. Reface flick doesn't quite down. Electronic Nice slows try, him mă, from nice main. try. So actually, Dacă era pe CS gol spărgea pe ăla acolo, știți, da? Știți că intră gol în acolo, da? hoping for a fight, but at the moment, none of the T-side are overpeaking. Ia mă, băieți, chatul ăsta unde îl punem să se vadă mai puțin? Aici îl punem, hai că îl punem aici în colț, să lăsăm în colț să nu se vadă. Gata, m-am rezolvat și chatul pe TikTok. Hai să zic. Bravo, mă, Magis! Era show, mă, că bă, după dacă îi trăgea lui ăsta din conul, îl bătea și pe ăla din main, să fiți siguri, asta se întâmplă, gen, îl bătea și pe ăla din main. Ia uite-l, mă, și-a făcut smoothie, bă. Simple bass smoothie, boys, simple bass smoothie. De la Marinela din Croația. Ești nebun. And then Snappy just catching enough vision on the bomb planter's back. And that allows Falcons Da, to mă, get ia up to spar, mă, ia 3. spar. Hai, mă, e bine, mă, că țin și băieții ăștia în viață. Are nevoie de energie, de smoothie cu cartofi, cu șobolanul spânzurat în el, cu toate alea. Smoothie, mă, smoothie. Tech 9s for 4, Deagle for James. And the bit of God still favour them at this moment in time. By virtue of their map advantage, you can expect that Falcons are making a good go of the CT side. And VP. Bine ați venit tuturor, băi, să nu uitați să lăsați și voi follow și subscribe. Follow pe TikTok, subscribe pe YouTube. Să devenim și noi streamer mari. Ia uite-l pe Snappy! Snappy with a flash plate. They've got 3 on B. Snappy alinează cu soarele după cer. That is over. Madden trying to suppress 2 players out in the open, forced on by Snappy. A kill gets found. No. Away from Electric and lock on the 2 players. Triple also held in, bomb dropped, no chance for Virtus Pro here. Falcons will take the lead. James, he needs to go down for the money bonus because the Eagle's going to be useless to him. And I wouldn't even say that Anubis is the best map in the pool right now from Falcons. Dreptul la liberă exprimare, Andrei. And they've really been enjoying their nuke as of late. Vertigo is sort of maybe the close third. And then Anubis only gets picked depending on the opposition. Now, they played it in their opening game against 3D Max and the French one of the very best Anubis teams that we have in Tier 2. But knowing that VP struggle on this map and after the result they had against OG, there is no surprise. Bă, dar văd că nu vă place așa de mult pe TikTok full screen. Da, nu știu de ce. Mi-mi place mult mai mult full screen, to be honest. Trying to punish that Virtus Pro collapse. Păi și la asta ar cam trebuie să fie, da. Secure of momentum for the Falcons side. Bă, greșeală nu, că primesc atenționare de aia de drepturi de autor și cam atât. Gen, oricum noi nu avem, băi, noi nu primim niciun bani, nu avem canalul monetizat, mă înțelegeți? Noi nu luăm nimic de aici. Nu, mă, cine mai donează? Atât, asta e tot ce, gen, asta e tot ce primesc din toată activitatea mea online. Cine donează și gen, mă susține prin donații, asta e singura chestie pe care le primim.
Falcons on to potentially take Asta e 6 tot, with gen. this round win. N-avem monetizări, n-avem nimic. We've seen the Și de la AWP băieții ăștia, ca să simple, vă zic după, not vă zic quite după get many contacts in these last couple of rounds. Snappy spammed up in mid, down to half HP before he can even really give himself a clean fight. Oh, and there it is. Straight spam. Frumos, mă, frumos, frumos. Electronic catching him. Favoritism towards the T side as a result. Am Andrei, am răbdare, nu-i problemă. Just that one pick. Falcons offering up very little else elsewhere. You've got a couple of prods, particularly towards the A-bomb site, where Fame's about to receive Simple and Magisk. AK held towards the water corner here. Falcons are not going to overextend. He's hoping they make their way out of main. They're not going to do that. A VP slow the round down with some retaking nades towards A main. Now that's just going to drive Simple away from the position. Now it seems to be a regroup out to B. You've got a very good timing of Electronic. He has all of mid by himself. Mamă, unde s-a băgat? Unde-i băgat? Even thinking about pushing this smoke into Temple, perhaps. N-au vlagănit casterii ăștia. VPs are so aggressive. Vor trebui ăștia să fie direct casterii ăștia trași, dacă mă înțelegeți. Ar trebui să facă ăștia o atmosferă, că n-au avut neam de neamul lor la turnee de-astea așa jucători. Pe Simple, mă, cel mai bun jucător de CSGO din lume. Mă rog, am și închis CSGO ăsta adevărul el. Am terminat așa, dar... Da, mă, Dumi, n-am ce să-i fac, am luat puțin de cooldown pe live să dăm. Hai, băi, să facem și noi 5.000 de tapuri măcar. Simple 1 versus 5. Da, mă, trebuiau ăștia să facă o atmosferă, să vină lumea înapoi la Thunderfix, să zică, ia uite mă și comentatorii ăștia ce comentează pe aici, cât de hype e cât îmi vine să vină înapoi pe live-ul ăsta, știi? Na, dar cu ce să zic și eu? Need to keep that confidence going for the rest of the map. There's definitely something that Pashnoi or Jabe have looked at and say we want to hit. Bă, nici eu nu sunt atât de hype, sincer să fiu. Sunt mai mult curiozitate să văd, bă, ce face ăsta, știi? Nu e ca atunci când se joacă e mei, nebun. Când se joacă e mei, ești nebun. Dărâmăm casa, vin vecinii pe aici, îmi zbeară vecinii de la parter, zic, bă, gen de la parterul casei, ce aveți, bă, să nebunim? Bag frica în ei. Îl bate lumea când vrea. Păi da, mă, dar la o bancă se joacă CSGO acum, mă, la bancă, e el nebun. Mă, dar aici e mai multe curiozitate, mă, și cred că asta era toată lumea, gen, mai multe curiozitate, să vedem, bă, ce face ăsta? Păi da, mă, părați, dar ești nebun la așa jucători? Pixels away from being damaged. The Pre's HG is going to come Ce mă, through făceam against numai him. de-alea. It doesn't quite get all the damage there. Not the best of angles, as they do consider prods from Norbert as well. All of this distraction, though, I will say, Jay, towards B. Look at what they're doing on A and mid. They're being active because of it. Well, Fame finding the kill on Snappy is going to get them an advantage. Flash turned away from as the SMG start facing, but still able to deal with Dupree. Norbert struggles to get the close range man. Eventually turn it into a single man advantage for Virtus Pro, and they are tagged up heavily on Flit and Fame, so that could be some options available for trades. N-are, mă, ne uităm aici ăștia ai noștri, care intrați de pe videoclipuri foarte bine. Fame is already on fairly low HP trying to go in for that fight. Seems as if VP wanted to backtrack into mid, maybe A split. They're now going to double pump, and what they'll realize in this exec is that there's actually no one really on B to defend. Simple is on the backside. They're lucky that there's no molly on the T side. A flash and a HE is all they have available for Flit here. Bravo, Simple. Electronic scene, Simple, good shot. Second player still to face here. Flit's going to hold his nerve. Player close to Jay. Nice try. Nice try. Doesn't connect, and the AK will turn back. Man, SMG still has Flit low HP, running in against the bomb planter though. He's defensive, and that's enough there with no time left on the clock. Falcons. Așa, stați o secundă, băieți. O secundă pentru YouTube, băieți. Pentru băieții de pe TikTok să știți că link-ul în descriere găsiți YouTube, că m-am gândit acum de vreo 2 ori mai bine. Și toate atenționările astea pe contul de TikTok nu vreau să-l mai pierd odată, mă înțelegeți? Așa că aveți link-ul în descriere, aveți link-ul acolo, apăsați pe sigla de la YouTube și intrați pe YouTube pe live, dacă vreți să vedeți în continuare live-ul făcut de mine. Pentru că mi-e puțin cam frică, sincer să vă zic. Mi-e puțin cam frică de băieții ăștia de la TikTok. O să lăsăm puțin ca să... Ups. Așa, asta am avut de anunțat pentru TikTok, ăsta e live-ul, vedeți aici S1MPLE, intrați aici frumos pe telefon și apăsați pe ăsta de live și intrați direct pe live. Deci da, vă aștept acolo pe toți.
Închidem aici că mi-e cam frică de chestiile astea, ești nebun. Dăm un appeal frumos, nu mi-este destul de clară și închidem repede până să ne dea appeal-ul înapoi. Dar restricția asta, stați-mă așa să vedem, am înțeles, durată 21 de minute. Ok, bine, nu ne mai riscăm aici, băi, nu ne mai riscăm aici. Haideți, vă aștept pe YouTube pe toți. Gata, băi. Having his to play with the SMGs on the pre to really highlight how weakened this economy is for Falcons at the moment. And this round 10 is a swing. CT's very defensive on mid once again. They've got the NWP from Simple playing out from camera. You've got the in-game leader as a bit of a rotator in from Temple. BP be loving to exploit a bit of an opening kill towards that A area, getting the util down from Fame. MP9 is going to clear out all of this retaking space in dark. The bomb holds itself towards the stairs over at the water position. Mirage trying to see if he can aggress ahead of these smokes, hoping that he can catch players have pushed in towards main, but he's unsuccessful in finding much. They'll know that he's also pushed up, so BP may be wary of this and will be attempting to try and count for an aggressive player. They're still got to lurk outside B, so they don't have to commit A at all. Smokes against Electronic, though, will make sure he can't see anything inside of the bomb site itself. He'll just have to make noise. One player to defend the A site. Mamă, ce play frumos! Coming for him as well. That base the third player in this 3 versus 4. Snappy now towards the B site. Madden's got to do this all his lonesome. The rotations will be so slow from the CT forces, and Fame's going to pick him up. Oh, Electronic. Play of the round. Play of the map. Well, it makes you wonder, what are they holding on B? They've got 3 players on B, and the only 2 avenues to get into the bomb side is main and dark. And he's been able to somehow walk. Da, mă, aveau smoke, nu se așteptau la așa ceva. La ce a făcut ăsta aici. Okay, you don't expect someone to walk through the smoke, but what? It's just not going to be hold? Yikes. Yikes, Real smoke criminal. An advantage for Falcons disappears before their very eyes. I wonder if it was a scope maybe from Simple sort of rescoping in on the double to look into dark, and that's what gave the sound cue for Electronic to say, okay, the AWP's posted there, that's where I can walk. VP battling back from the deficit to even up again. 5-all is the score. Falcons just took a tactical timeout to get backhanded like that. Bă, știți care e chestia? Având în vedere că e primul meci în tier mai mare, nu cum a zis Sports. Că dacă nu se juca un meci atunci, era gen, par fi avut aproape un an de pauză, I mean. Nu e... not mass players staying alive, which first off means that the economy is constantly going to be shattered if you're losing rounds. You're constantly going to be on weak weapons. But also, it doesn't give a huge amount of confidence to the team in setting a good example of a strong scoreline, giving yourself a step up in performance, moving into that decider of Dust 2. Ia uite-mă ăsta în care sleeve-ul cu Vitality, ați văzut, da? Are sleeve-ul cu Vitality. They're getting increasingly concerned again. Tactical taken 2 rounds in a row. Tare. Frumos, mă, frumos. Na, uite. Forcing back into the 2 rifles saved, an SMG on 2 players, a 5-7 for Madden. VP hunting for the half, can take 7-5 at the turn if they can just not bottle against these Falcons defenders. Free, holding electric initially, James Orp scoping through. Nu, este doar că... E doar în... Mă rog, acum pe online nu știu ce să zic dacă e sau nu. Dar la LAN-uri n-are voie coach-ul să vorbească tot timpul. Că dacă coach-ul ar vorbi tot timpul, asta înseamnă că iar avea IGL. Știți? Și așa automat n-ai mai avea nevoie de IGL, așa era înainte. Și de-aia nu se mai juca lumea. Mă, că și Snappy ăsta la 34 de ani din o să urmă pe toți. According to eSports standards, dinozaur, by the way. Solo hold himself this time, but not receiving any more VP presence. They are spread out. La online, voi o curiozitate bună, nu știu ce să zic, sincer. It's a very weird contact into Electric. First off, they've got a flash and they don't use it. And then secondly, there's just separation between Snappy and Madden. They don't peek as two to retake the space. Temple starts peeking in from main. Fame, the first man forward. Norbert without the flash support. He had it on his pouch, but opted to let Fame just peek in. Bomb dropped for a moment. Simple knows that it got recovered.
Norbert on the corner. Oh, what a quick shot from the man. 2 kills for the GOAT. And 25 seconds left for Virtus Pro Electronic specifically to recover a kill from mid, but now 2 kills the final of the turn. He will get Simple, and know that Snappy was back towards that B bomb site. 1 versus 1. Rotations haven't been found yet, but Electronic is wary. The plant is down to the back sites. And this is now mind games on where each other are going to reposition to. Yikes. No noise given up. Bravo, mă, Snappy! Back turn. Snappy's going to get him real easy, real quick. Bravo, Snappy! Falcons will get to Doare pe Simple. Simple has shown in these late round AWP sequences where he doesn't have a teammate inside. Dizonaurul, mă, vrea spar, mă. Hai, mă, să mai comentezi ceva de Snappy ăsta, ești de bun. Regili, mă, regili, Snappy. Quick scopes and quick kills initiate Falcons to get up to 6. Ia spar, mă, Dizonaurul. Ia spart un netozaurul, ești nebun. Mă, că e și Simple, parcă trage ca Simple. Parcă trage ca Simple ăsta, nu știu, Simple ăsta. Păi da, mă, Greșeanu, îți dai seama, au câștigat Major împreună, vorba asta. Nu știu, mă, Cargea, nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic, Cargea. Opening CT half advantage. VP can only do 6 apiece. VP will be disappointed from the scoreline perspective that they haven't pressed for more, that they haven't been able to take a lead moving into the second. Falcons have at least got a decent amount of rifles to back up that AWP, considering it was just a 1v1 situation in the end there. Now Virtus Pro haven't taken much of a contact early on. They are taking mid quite easily because, again, never much of a contact from house or the doors. Simple in basically the same position as the AWP as he was in the last rounds. Two defenders on the site, including the man himself, Snappy. Utility hold out, the HE will land towards Electronic, reveal him, not all the way for Simple, though Electronic hugs the right-hand walls, so harder cover, protecting for the time being, forcing the fight on Simple, just back doors, the damage done towards Fenner. Snappy, Fame has got to get that returning kill, a 4 versus 4, and Simple on half HP has got to back up and wait for backup to arrive. It's just nothing to Bravo, mă! retake at all, at least Simple's got a Bă, dacă dă, mamă, cum sunt ăștia, bă, cum sunt ăștia de... AK on the stairs, hearing Madden rotating to position. Observatorii ăștia, bă, n-am văzut și noi glonțul ăsta prin perețea lui Simple. Iau trepă lor. Mă, zici că se joacă pe shotgun, mă? Ce aveți, mă, e Simple, mă, ești nebun, e Simple, când vreodată. E Simple, mă, ce aveți? Cu cine credeți că se joacă ăștia aici? No, moving forward into this tournament, Jay, whether it's going to be Falcons winning games or Simple winning games, he has won back-to-back rounds by himself. I'm looking at that retake in the 4v4 thinking there's absolutely no util, there's a single flash. Haideți, mă, că, bă, joacă excepțional Simple, mă, ce aveți să ne zic. You've got good post-bar positions coming in, but Simple just gets 3 on the retake again. He's really growing into the day. Bă, joacă bine, mă, ce aveți? Nu s-a mai jucat de 500 de ani. Definitely performed better in my eyes out here in the first half of Anubis than the first half of Mirage. Dar joacă bine. Ia uite-l pe Magist, pe Duprista în pod. Ăsta a plecat. Cere, mă. Opa! Bă, ăsta fumează terea! Bă, ăsta fumează terea! Bă! On that impact rating as well. Stați așa că caut pe YouTube să dau în spate. El Vapor, ăștia zic că e Vapor, bă, uite ce... Mamă, uite-i pe ăștia ce zic. Dacă vor să-l cumpere, da. Ia, să vedem la ăsta, mă. Anything that is slightly better than that OG performance would be a positive note. Ia uitați-l, mă, dar direct pauză, uitați-vă puțin. Now, looking at their bases, I don't think they played particularly badly on their T side. I thought that they exploited some good mid rounds. They took a lot of space. They had some good lurks from Electronic and Fame towards both. Ia uite, mă, pachetul, fumează direct terea turcoasă, Simple, ești nebun? Le-a zis, guys, time out, no more cigarettes, așa le-a zis. Ia uite, are pachetul de terea turcoasă. I would probably say that they could have pushed for 8, maybe 9 rounds is a bit too much. Maybe 8 is a bă, poate să-l păstreze, mă, dar poate să extindă, poate să facă multe chestii, mă. Da, mă, Simple, fumează terea turcoasă, ești nebun, ne-a rupt. Ne-a rupt, mă, Simple, ne-a rupt.
hard done by or not, you have to deal with this situation. Down by 2, Pistols out for the second time in this map, our 4th time in this best of 3. Flitz firing away on first contact towards B main, opting not to take too much aggression. Madden in mid, Madden ăsta să bată unul aici. into Electronic, doing some damage dat towards the 999 man, ăsta. some damage is returned. Mă rog, sau așa crede el, i-a dat multe Opening glanțe. kills in the first 30 seconds of the round. Falcons slow it up. You're getting VP being quite active in the rotations. A very heavy stack out on B with Electronic holding mid by himself and Flitz spotting absolutely nothing in the canals. Bă, vedeți că nu-l verifică pe Magic. Now just being covered by Fame, it was undefended for a moment. Mamă, dar uite și pe ăștia se duc stack în stack, uite puțin. Mamă, au pierdut runda asta. Smoke's not required though. Jame and Fame come up with those picks. Magis with one decent trade back at Electric's position. The C's continue to face in from main, trying to get through that smoke, but Flick continues to frag. Jame holds the back lines and Virtus Pro. Dacă ajunge pe dață, e un dacă mare. E mare dacă ăsta. You are running into a complete setup. You've got so many players out on the B bomb site, and not even all of them are actually fighting you. Flit is just maintaining that close cubby angle in the smoke. He eventually gets out from jail, and there's just players everywhere. Crossfires are so strong. That is a very easy round from VP to start the second half. One more to make up. And a force buy without a lack of real impact in that last round from Falcons. Got the bomb plant bonus as well. Mac 10s, Tech 9s, Deagle. And to their credit, the upgrade pistols have done work for them on the CT side. I wonder if it'll be the same case for the T attack here, straight into that B bomb site. Norba is solo on the bomb itself, or the site itself, but Flit outside towards Electric is still going to get his triple kill in. Snappy, Dupree, and Magic's going to choke point. Norba eventually comes in with his SMG kill, so no threats for Falcons here. Flit is the lowest rated player on Anubis for VP in the last 3 months, and he has been farming a triple against the anti-force buy. Didn't even threaten himself in Electric. Playing a good series overall for his side. Quadra in this round. Locked all elements in. Falcons could not generate anything with their upgrades. All 5 players maintain their lives on VP. And of course, the scoreline will even out as well. With the force buy also in mind, you're looking at ecos for the next. So once again, the series favourites by default will have a chance to gain the lead here on Anubis. I'm going to ask you, Jay, we're simple on debut. Do you think it's excusable and acceptable for Falcons to not win a single map in the group stage? I'm two minds on this one, honestly, because again, ring rust, I don't expect him to pop off, but he has certainly started to do extremely good things as the day has progressed. But is it not also just a team game, where it doesn't even matter if there's a new player, this is still a Falcons tier 1 team? Yeah, it's a very tough one to answer, honestly, from my perspective at least. That's not for me. I think it's completely unacceptable if they don't win a single match today. Nu s-a jucat 10 ani, nu s-a mai jucat după vremea dozonaurilor. Well, they struck down Flit to start things off in this round, so positives for Falcons in the kill department. For a key fragger as well in this map for his side. Ne uităm la meciul lui. Not allowed to have any impact against the pistol players, although it's taken a lot of damage out of the Falcons board. Bă, dar se pică de la fel. Retaking space here from VP, clearing out all of those cubby quarters in from mid, seeing if there's any aggressive lurk attempts. Norbit's going to maintain Flit's position here in Electric. Now Falcons just need to try and see if they can one-for-one trade a few more of these CTs, because once a multi-kill happens, that's where you lose all your advantage. Falcons forming up for the A split. Fame's going to be left all alone here, and needing James to support the mid defense because that's where the key threats are. If he can get this bomb to drop, it might be enough. Footsteps are heard. SMG combo indeed goes through them all. Bomb lost to Falcons. They will get trading back, but they have lost one more. Fame did get snappy on the way out of the round. And Magic seen by James next up. The SMG burst fire will remove him from play. VP. Gen chiar o reclamă legitim, chiar reclamă am făcut pe YouTube, o să vezi la finalul meciului. Face the rifle buys of the Falcon side. There's going to be pressure being brought on the shoulders of the in-game leader as Snappy to say, okay,
We're up against a bit of a fight Da, in the mă, second joacă half. bine, We've mă, now joacă given bine, up mă, the joacă lead. excepțional We're simplu. giving VP Pentru că dă a puțin, decent amount of economy s-a float jucat. to work with. We need to make sure that we're answering straight away. Otherwise, we could be looking down the barrel of what, a 7 to 10 deficit? Iar avem tech. Iar avem technical time-out de zici că nu am stat. Deci că n-am stat AFK 10 ani pe VP, meciul good ăsta. round win. Falcons economy set întâmplat? will be limited Da, să at vorbim this noi mâine. juncture. A swing round in many regards, although not so much for the Falcons side as money bolstered on the VP Dar am văzut camps. că They can mi-ai dat afford to mesaj. reinvest Țin in the minte, next mi-ai dat one. mesaj ieri, And isn't parcă. this the perfect time Și ți-am to bring răspuns up la a și nu mi-ai similar scris. conversation that we had on Mirage about the numbers? Mai bagă being simplu în posted? teriatul cu Simple's asta, had ne-a rupt. a good game. He's up at a decent double-digit marker. Bă, practic am făcut eu o reclamă, am făcut chiar o reclamă super mișto. Și... mă uit după Same for the pre. live-ul. That can't continue. That can't happen. Și mi-a dat de aia că every fac single map in every live cu single content best of three. neoriginal. Yeah, it's not sustainable. Cam aia s-a întâmplat. Și acum, bă, măcar ca să știe Only băieți. rely on the Ce se goat so întâmplă. much. Mamă, technical pause, le-am scos asta. Staring down the barrel of elimination again. That's what this series is Până all atunci, about pentru că here mi-e drag in de the reclama first. asta, că am făcut mult la ea, o să vă bag aici o reclamă, băieți. Cele mai virale cadouri cu tematică de gaming le găsiți chiar aici pe streamul nostru. Streamul ăsta este făcut în colaborare cu Skin Cards. După cum probabil mulți știu, acestea sunt cadourile virale pe care le-ați văzut pe tot internetul și care sunt în camerele streamerilor voștri preferați, cum ar fi Stress, Werty, Alin Mocean, Antonia Nacăl și mulți alții. Dacă intrați în descriere și folosiți promocodul SNAJ la checkout, aveți o reducere pentru oricare dintre cardurile din oferta acestora. Așa că dacă vreți să faceți un cadou unic, vă aștept în linkul din bio sau pe pagina acestora oficială de Instagram Skin Cards. Și eu bun pe Online reclamă. environment will be where most of the Nu, bro, nu mi-am luat doar qualifiers cooldown, take am place. cooldown o zi, am Get cooldown o zi. those, top end tier 1 and even tier 2 invite spots. Well, look at what happened to Falcons in the IEM Rio EU. Nu, mă, nu i-a întrebat acum de asta. Nu mi-am luat bani pe acolo, mi-am luat cooldown la făcut de live-uri. Mi-am luat o zi. Am o zi cooldown, am o zi cooldown la live-uri. Bă, joacă simplu, are 1.11 rating momentan. Ia să ne uităm pe YouTube la rating. Don't even win a map. Don't even take double digits in either map of the series. Domnul Costiliev, Sasha, Nicely set on the Valve rankings, but that could change. Alexander Costiliev. Vezi că joacă binișor, are 1.11 rating. Are 1.11, cel mai bun de la el din echipă, legitim e cel. Uitați-vă puțin la statsuri. Legit e cel mai bun de la el din echipă. Uitați-vă la statsuri, stați, unde suntem, stați, unde sunt staturile. Ia uitați. Cel mai mare rating de toată echipa are. Se joacă de azi a instalat jocul. Azi a instalat jocul, ce bun. Ce să mai zicem aici? Ce. Da, o să mă uit după live, că o să mă uit după live, că n-am cum să iau că am telefonul pe live-ul pe TikTok. You bang on. The thought process is to be a title contender, to is be a team that can push deep in the tournament. Well, look, you said that your key teams that you think have the best chance at the trophy had been the Mongols, Heroic, and Virtus Pro. So certainly, in terms of looking at the bigger picture, and it's not an expectation per se, but like something that. Bă, interesantă seria asta, dar nu înțeleg și cu atâtea pauze, sincer. Sunt chiar foarte multe pauze. 1-0 pentru Falcons. Asta 1-0 pentru VP, doamne. There's going to be a couple of odd teams that might surprise us. I'm looking at M80. I think they've been really consistent as of late. Dar Simple are 15 cu 11, mă, chiar joacă bine, gen. Ăștia toți n-are niciunul fraguri din două cifre în afară de el de la Falcons. At the same point, they just played what, a challenger land. They got into a grand final against FlyQuest. Imperial don't see huge amounts from them coming out. 3D Max won a LAN event out in India on the verge of 3 months ago. So Dar aveți aici, băi, să aveți aici, uitați, scorul general mereu. You've got Fnatic, NIP. A plecat Simple, s-a dus Simple, s-a dus. Really poor, but they'll be looking for redemption. Dar There'll be a nu lot știu of când squads meciul that'll be looking to prove here in Thunderpack. Scattered across our group stage games over the next 3 days. The initial opening matches, winners matches, losers matches. Au venit băieții cu mâncarea la Simple, i-a venit direct comanda de pe taz. Focus on those teams as and when they come. Obviously, as you've been able to imagine, there is a problem. We've got one player lagging on the Falcon side, so we'll have to get that resolved and jump back in, just so you're all aware of what's going on at home. Bă, dar ăsta, jur, ăsta seamănă cu ăla, bă, deci Madden ăsta seamănă cu
Green. What's your problem, Green? What's your problem? To a team that looked to prove so much today. Ăsta a dormit pe ecran, Norbert. Falcons, they just need to be pushing for Ce-a făcut map S1MPLE? Intrați pe one YouTube, boys, series intrați pe wins YouTube. fairly soon, 'cause 0-2 Să-l văd pe against misurul pe 3D BenQ, n-ar fi rău. this morning, last place in the full Pe ăla la final, RMR. didn't take a map off of Navi, Are line took experience, one map măi. off of O să fie FaZe, interesant. got owned in the final map decider 6-13. Look back at Pro League, lost to Furia, lost to VP, lost to Red Costel Cannons. I know they Pantelimoni. spoke about that on the desk. I mean, how does that even happen without even taking a map in that series? Yeah. Vetboom, Datchard, Costel you beat Pantelimoni. 9Z and Vetboom to make it into the playoffs. Okay, whatever. Hai mă că seamănă. Seamănă. We are Cu yet to tenți, see da, a da, proper da. run from Falcons, and knowing that you're on a 5-game losing streak and only Ați văzut? game out of your S1MPLE mănâncă! there has to be a bit of the A băgat și el în gură. Who's going to Bun și el, mă, bun și el. E precir, mă, e precir. give them the go ahead, or not the go ahead, but like the Regili, mă, regili. Stăm 30.000 de oameni, stăm că mănâncă S1MPLE. Stați așa. Goat comeback. movement and Living force again. results, it's for the Small general pause. manager to turn around and say, guys, if you don't get results quickly, you're out of here. Putting pressure from that side oftentimes push teams to at least get victories on the Bă, ce board. bun e. Link în descriere, boys. Link în descriere, boys. Pentru că avem cooldown pe... Avem cooldown pe TikTok. Avem cooldown pe live, pe studio, de-aia nu facem live, ci pe TikTok cu meciul. Dar aveți linkul în descriere, boys. Du-te, mă, s-a dus. Păi știe, mă, știe, ești nebun, păi ce să-i comenteze... Bă, ascultați-mă, ce să-i comenteze băieții ăștia de la Thunder Peak, că n-au avut niciodată atâția oameni pe live. Au 44.000 de oameni pe live, ce să mai comenteze ăștia? Easier road with a decent level. Am mâncat, mai pleacă un terea. Ce aveți, mați nebunit? E circ, mă face și S1MPLE circ aici. Cum ne-am obișnuit. Te pup, Shadow, te pup. Series victories have not been forthcoming. They may well be on to take one map at the very least here if Anubis can get turned around soon enough. Bă, băieți, cred că dacă mai durează mult, vă mai pun o dată reclama. Ziceți, mă, băieți, ziceți repede. Suntem 80, suntem 75 de persoane pe live, scrieți pe chat. Cum e reclama de v-am tot arătat-o, W sau L reclamă? Te-ai mutat, nu? Ai schimbat camera, nu? Toată lumea, băieți, am nevoie de părerea tuturor. Cum e reclama, L sau W? W Rafael, W Shadow. N-am mutat camera, suntem live pe YouTube, băieți, că avem puțin de cooldown, avem puțin cooldown. Also focusing on those again competitions that are tail end of the year. They'll be at the Andrei. R&R. Norbert are 23 de ani, Norbert? Ce să fac cu cartonașe cu stresul care e miliarde? Boys, alea sunt customizabile. Voi pe alea le faceți custom. Gen astea la care fac eu reclamă. Voi le faceți custom pe astea. Ia mă, ce faci, bă, ce ai terminat de mâncat, te-ai spălat pe mâini? Treci în beci, da. S-a spălat pe mâini, regele, mă, ce aveți, așa e. Așa a făcut. Nu vine să cred că Norbert are 23 de ani. 23 de ani de ce? De la lobotomia făcută? De când mai are el 23 de ani? Ce aveți? 23 de ani de la lobotomie? Mai bag un tehnic să speli și pe dinți. Izbeg n-a spălat farfuria. 23 de ani de pușcărie. Hai mă, no bully, se joacă cu tenzi în echipă. 23 de ani de carieră de CS2. Nah. Ăsta și-a dat camera pe spate. Ce ai făcut, mă, Jim? Ia uite-l pe Jim cum stă. Uite, bă, he's just like us for real. Uite puțin cum stă cu... Uitați-vă puțin, bă, cum stă cu ventilatorul în mâini. Live pe YouTube, Alexandru, live pe YouTube.
We'll get back into the thick of Mic it. cuvânt. One round separates the two Ăsta a zis cumva sides. we'll be back in the thick of it. Hold the lead, but will that still A be zis the omul case meu, in the I'm in moment? the Time we'll thick find out. of it, everybody knows. Mă las și eu de fumat ce zici, nici o șansă. Live-ul aveți pe YouTube, băi, să aveți live-ul pe YouTube. Link-ul în descriere, live-ul pe YouTube. Că avem cool, de-aia facem și live, așa măcar mai vorbim și noi și mai anunțăm băieții pe TikTok. Monitor recomandați pentru CS BenQ, clar, Ionuț. BenQ, în ce buget ți-l permiți. Dacă mă las să-mi bagi 100 de lei pe Revolut? Nu. Îmi bagi tu mie 100 de lei pe Revolut ca să ne o țin. Ce să facem, mă? Ne uităm la meci, ne-am luat cooldown pe... Mamă, dar chiar că seamănă cu pantilimon ăla, mă. Chiar seamănă cu el rău de tot. Jur. Oh, 2400 series. De 10. Ce să facem, băi, ne uităm aici la meci, ne uităm la meci. De fapt, așteptăm să înceapă meciul. Au avut și delay la a doua hartă, Simple s-a dus să mănânce, a venit. Au venit băieții cu șaormele și a venit comanda de la Driston. Staying away on the T side of Anubis. Virtus Pro, of course, leading on the map and leading on the series. Da, Nitro Level ți-am zis, ai link-ul în descriere. Meciul încă se joacă. Meciul încă se joacă, Nitro. Ai link-ul în descriere. Da modul, da mod. N-are nimeni mod. Doar iubita mai are mod atât. Bă, ne sunt doar la nimeni care are să ne. Nu se întâmplă nimic pe chat-ul ăsta cât să fie nevoie de mod. Nothing more seen by them. They flashed their way forward towards mid, look for a fight there from Electronic, and indeed, Madden's going to drop for that one kill, so the 4v4 is able to ensue. Artisan the T side now focusing on the A-bomb site. James is there to receive first shots on snap. We got Electronic rotating in position as well. We're running out of ammo as James gets picked up. Electronic is lucky to be alive right now. Mă, Nitro, intră pe link-ul din descriere și ne înțeles. Nu sunt aici, sunt live doar cu camera, că nu putem să facem live pe calculator. Știu că Simple are 15 cu 11. Intră pe YouTube, bro, link-ul în descriere și suntem live cu Nitro. 1v3, am mai făcut 1v3 Simple. Mamă, dar uite-l pe Electronic unde e deja băgat spre ea, mă. Îl știe, mă, îl știe. Stai liniștit că Ioan, avem pauză o zi. Leaning into the A-bomb site, and actually has been given free access to it, so a plant could get secured. But it's the retaking CTs that should overwhelm him very quickly here. Electronic peeks in. Not seen there, footsteps heard. So they will be able to deny the bomb plant. Can they get the kill after time? It's possible for Nor, but bă, măcar să stea în viață, nu... Heads just about given up by Simple, and he does drop after Pe time. YouTube la fel, da, ai link-ul în descriere. Ai link-ul în descriere, Nitro. And you'd be furious if you're Falcons, because you've actually got. Că am luat puțin de cooldown pe TikTok. You've got Fame that just aggressed out to A main. You have Snappy on the other side that gets the opener, but what happens after it? You've got a little flash play into mid, a completely blind Madden, and then rotates just swarming into that camera area. Electronic, Jame, you have Flip that also comes in. A good work from VP to get bodies in position. Joacă bine, are 1-11. Take control of the situation once again. Falcons on the half-buy basis. With a stop call. For the stop call, yay! They are extending out the series, Jay. Yeah, I mean, by certain capacity, yes. Mamă, iar e technical pause. Iar e pauză technică. If there's more time, there's more rounds. Instead, that's not the case. Boys, cine a mai auzit ce s-a întâmplat cu TikTok? Link-ul în descriere, Cristian. Intră acolo. Player lagging issue on the Falcons camp that played just a moment ago. Let's hope, let's pray that we get back in quickly. Because if you're Falcons, you're probably thinking, mate, we're running out of rounds at this point. We have not started particularly well in the second half. Băi, suntem 81 de oameni. Hai să ne jucăm faza, îmi zic eu prima oară. Asta tură. Hai să ne jucăm faza până trece technical time-out-ul pe YouTube. Încă suntem live, League. 2 rounds to the good still is a workable, disadvantage. Stai că Chewan are membru de atunci, da.
with the half bind. Hai băieți, hai să jucăm fazan. Am scris tastatură. Ramură. That would be a little bit ludicrous. 10 rounds advantage, rifle win there, go to number 12. And then at that point, Falcon will truly be looking at elimination here. Rapur. Ai vândut PC-ul? Nu, am luat cooldown pe TikTok. Am luat cooldown pe TikTok. So the onus is shifted in the other direction, like. Yes, and I'd like to take this moment to say congratulations to you and IJ and Travis for picking 3D Max in the predictions, to not just backing on the Falcons. When I saw that, because I just submitted my predictions, I didn't look at anybody else's. When the graphic came up and there were so many Falcons, I thought, why? Gata, mă, începiere, Why has everyone actually thought that Falcons are the favorite in that matchup? That was actually wild to me. I mean, I can't speak for everyone's opinion. I guess they thought that the addition of Simple was going to be enough to get them, you know, like a big boost of star power. And that's the more what I think the theory would be. But against a rising team in Tier 2 that keeps qualifying to Tier 1 tournaments and is very consistent at this level online. Very weird. That was my thought process, and very clearly your thought process. Major dă pe 30 încolo. That's why we're the Kings. De fapt, cred că dă luna viitoare încolo. Oricum mai e până la Major. With a great draw against OG, I'm sure Macro and the boys will look at that and say prime position to go top seed. Gata, mă, lăsați-l Nevin, vezi că n-a început are still obviously in the winners match by virtue of their victory against Virtus Pro. Simply more surprises out of them later on tonight. Atenție că ce n-a scor, nu știu ce să-i dă scor. Eu nu percep de asemenea, nu pun. Falcons. Eu nu bag la bariuri. I'm surprised right here in round 17. Have opted to continue with their half bite. Tech 9 on 3, Deagle on 2, AK's on 2 more, Flit and Northern. Da, și Flit se jucă bine. Asta e Flit ăla de se juca la... Asta nu e Flit ăla care juca la Forza? Juca cu Kenzie. Flit stands his ground and gets his pick. Look back towards main. Good incendiary to cancel the quick hit to the Falcon side. A great utility is GPro, and Flit's gonna multi up again. James lands an alt pick. Singurul de bate Simple, că e. James doubles up towards the back lines. Nice and effective. Nice and da, joacă Falcons link în build. The rifles trump the pistols on this day. There will be rifles out to play for Falcons all the same. One of their last couple of chances to really get impact now. Bă, la Falcons nu trage nimeni, mă, e zero firepower la Falcons. Ba da, Bloody, dar am cooldown pe TikTok, intrați pe YouTube, YouTube în descriere. Bă, băieți, hai să mai faceți mie că 20 de like-uri pe YouTube, să facem 100 de like-uri în capul live-ul ăsta, mai avem 20 de like-uri pe făcut. Hai, Falcon scotă 9. Oricum nu prea știu băieții, mă. Putem să-ți mă închid live-ul aici, de exemplu, putem să vorbim despre orice, că aici e TikTok-ul ăsta, e mai ciudat. E mai ciudat TikTok-ul ăsta. Care mă bătrâni ăștia de se joacă pe aici pe la Superbet, la barate, la toate alea. Nu știu ei cum e cu Canton. Something that should also be noted is that the economy's never been strong enough to get Simple on the AWP. So what? No AWP for Simple, we can't win rounds? Is that what we're going with? Virtus Pro running circles all over the Falcons' opposition. 5 on 3. Fame in support. Las Vegas sunt mai mulți cross out towards Electric. Pe Las Vegas. Drop him Simple. Bă, trebuie găsit un casino de ăsta, mă. Bă, deci dacă găsit, că mereu sunt astea urcate la cazinouri. Păi da, mă, Vlădiane, dar asta e ideea, când vă băieții 10-7, mă rog, nu acum, nu versus Falcons, că Falcons săracii oricum își iau bătaie. Dar așa, în general, la runda de 10-7 nici măcar nici pe aproape, dar pierdem nici, știi? Că e runda de buy round, e buy round, oamenii ăștia care nu se uită, nu știu. Not given enough for the AK, the AWP lands its kill and Simple will not escape with a clutch. Frustration for him and frustration for Falcons. Bomb plant bonuses will come in for the T side at least, but the retake success on VP will continue to push the scoreline up 11-7. Money is still there, they have to buy back here. Well, first off from Flit, I mean, how is Snappy just what? Not watching B main, he's just out in the open. His teammate doesn't trade him. I can understand why Simple's frustrated. The basics just aren't even being developed properly. The Falcons have just looked dreadful on this T side from a fundamental point of view to a capitalization on opening man advantages. VP could very much well close out this last map of the second.
of what? A 13-7? Go S1MPLE e cel mai bun jucător de la Falcons. Falcons will go completely defeated. Not a single map to be won if that happens for Virtus Pro. Good shot from Jay. Madden down out towards mid. Fame to smoke off the initial incendiary, cancelling S1MPLE's attempted peek in from main. A site well defended. Flitz hoping for something more here at Electric. Not going to get given anything early. Players are firing back through these smokes. Electronics expecting someone to peek out the edge of the smoke, but no such aggression here from Falcons. And you do wonder what has caused Madden to drop off, because Da, bine, not jucam noi cu just in this timpul best of three, but in general, the change dădeam has been polar. just magic. Anyway, I'll go back. Când au avut meci, pare S1MPLE 21 cu 4, ce să facă? Are 21 cu 14. Incendiary's block him, he's on 43 HP, he can't afford the walk, the smoke starts coming out towards James' position, he's going to have to use a HE to open up the angles, two of them in fact for the CT side, as James lands a shot on the free. Magic just caught Electronic in the interim, it's still 3 versus 3, Norbert seeing one beyond that smoke, that bomb getting tapped, and we'll know that Snappy has got to unstick it in order to try and fight against the man, eventually will plant the bomb, the 3v2, the VP, they're going in real quick here, Norbert maybe a little bit too reckless, the flashbang through the smoke, Snappy's going to get credited with a kill, a follow-up not quite secured, Fame returns, it's Magic alone, 1v2, one player 4 on, both tagged, but Fame's got a lot more HP over the Dane. Tapping that bomb once, a kit for him, Magic to peek forward, the AK at the CT side to win the fight and bring home map and match point for Virtus Pro, elimination point for the Falcons. Nu mai poate Electronic de fericire, de exemplu. Notice how he tries to go aggressive, Ce râde, gets omul. that first kill with the pillar when the bomb is going down. Da, mă, dar joacă bine, mă, S1MPLE. Deci chiar primele două oficiale are rating-ul super mare. Joacă foarte bine S1MPLE. Numai prima hartă a fost rea, mă. Gen prima hartă pe care a jucat-o astăzi, când a jucat-o versus... Cum e supărat? Acum chiar s-a supărat S1MPLE. Că cred că știe și el că pierde, dar se gândea, mă, că nu pierd chiar în halul ăsta. Nu știu cine și cum o primă și cum și uitat. Right now, he's started to return to his old form. Not only are we going down the pathway of not having a single map pick Da, coming in da, from mă, Falcons, or a single așa map, I should say, e. where are the double digits? N-ai, mă, n-ai cum, sunt prea roboți ăștia, mă, pentru S1MPLE. Bă, S1MPLE chiar îi bate, bă, S1MPLE nu s-a mai jucat de chestiile, vezi chestia asta, s-a mai jucat de 500 de ani. E singurul pe plus în toată echipa. Și cu singura... Hai, zbură la... Poate să zboare și la 200. Nu e să mai câștigă. Pe OG băteau, mă, pe OG băteau. Pe OG băteau 100%. Dar voi auziți că nu se aude jocul? Doamne, că ce broc e zbunăm și băieții ăștia. Hai băieți cu 100 de like-uri, încă 16 like-uri băieți, încă 16 like-uri. Opening kill for VP and Falcons Come have on, been se aude giving, jocul ăsta, especially in the last few gun rounds, so many opening fights. Finally, there's a spam back in mid, so S1MPLE can get a player towards House of Electronic. Mama, îi zice S1MPLE acolo ăsta, hai! Falcons try flash their way in towards zice main, S1MPLE, hai mă, provide rasă, the măi. extra support for his teammates. He's still got Fame on the bomb site here, and he's got 2 players in mid to add support. Molotov's out from the T side will indicate that they have a lot of presence out here. Fame is holding for that corner wrap, waiting for Magisk and Madden to make their way in. Flashes will keep him blinded. The counter utility is there for the CT side, but there's more flashes involved here for the Falcons. Fame inside of that smoke, undetected. Opa, asta că avem sunet. From beyond it. Magisk with a Avem man sunet, S1MPLE în advantage viață. for his team. A 4-on-3 for the Falcons side. Bomb site taken. Hai, că au luat plantul ăsta, dar... VP questioning going in for this retake. Bravo, They've mă, got S1MPLE. cash available, so I want to see them do it, but now with Flip falling, it might be smart to hold on to the AWP here. No, Shot mă, miss nu from s-a uitat James. după Norbert Norbert does ăsta. capture S1MPLE, aggressing straight in towards mid. Gata, mă, S1MPLE și-a pierdut drop, dar are 23 cu 16. E cel mai bun jucător de la echipa Falcons. And it comes to S1MPLE with the spam out from mid to transition that to a 4v4. We're just seeing so many B hits, one after the other. Finally, you get an A exec, and for Fame, he just doesn't get anything. Tries to re-smoke off the molly, play around his own smoke, gets spammed up in the process. Păi, cam poți face acum, The VP could look for exits and look to buy in the next round. Falcons, they've given themselves a first at least. The first in the half. Anubis.
late portions of the day, Falcons were able to get 7-5 return. Virtus Pro have been all Da, over are the și mai since. trebuie să mamă, dai supărat rău Very de tot. rare too that you see. Mamă, la ce se țin what, Smith al lui a Simple acum se 5-17 gândește, ia uite mă, și acum trebuie să mă joc cu ăștia încă 3 victory. luni. Don't see that Așa often se in gândește this. Simple. Toamă, încă 3 luni de așa ceva, nu mai pot. VP about to do it. Falcons will feel underwhelmed. Are dragi. Elimination this early in the competition. On day 1 of the competition, HE sent Simple's direction. Magic's going to catch some damage early. No significant damage early and no opening kills. With 3 players on this B-side defensive, they are so ready for Snappy as well. All about this first contact of an opening kill. Simple trying to transition into searching for that start. Norbert's going to get a resmoke, but has to focus about Electric. Kill against the pre, double up is wonderful. Snappy's down as Yikes. well. Bomb dropped and everything. And Lurker all the way on the other side of the map for Magic needs to come up and support Madden and Simple. It's a 5 versus 3 for VP and Falcons with no breathing room at all. Că-i zice el ăsta, fă-mă boost, fă-mă boost. Sequence from Norbert. Not easy to transition close behind the smoke and then out to Electric. Flint's even getting a boost up on the backside of Glyph. He's waiting to see when the T's are going to scale. Mamă, dacă ar fi Magisc ăsta mai aproape de ei, mă, i-ar omorâ pe may have toți. to be the hero-like play, although Mamă, being uite-l pe ăsta, uite-l pe Fame unde se uită. Fame îl caută pe ăsta. Simple on the boost, didn't see anything. Jamie, Magic does get caught, now down to the main presence. Firing back, blind fire of James, not connecting, but we'll start to see presence. Madden's going to get caught by the AWP. 2 kills to Norbert, making it a triple on his contact kill. GG Simple, nice try. Virtus Pro take their series. Mamă, ce le zice Simple ăștia, le zice direct, sunteți niște gunoaie. Sunteți niște gunoaie. Așa le zice Simple. And it is the expected result. I'm not surprised whatsoever that VP have won this series. Le zice, bă, cum e posibil, mă, așa ceva, bă, voi sunteți ratați. Ia uite-l pe Madden ăsta, ce râde. Le zice, bă, gunoilor, vă băgați prin small, mă. Așa le zice. Deja cu pantilimonul mic. I mean, the form was bad coming into today. I mean, I didn't think that Simple was going to make the ultimate difference of getting the series victories. I do agree with you that I hope to have seen at least one map up in today's proceedings, and the fact that Bă, dar stați, mă, înainte să ne uităm, am mai câștigat și ăștia de la Falcon și ceva, mă? Da, mă, i-a bătut pe ăștia, pe Patox ăștia. Mamă, ce bine se joacă Falcons. It's a disappointing day for them, and they have to just now focus on their lands coming up this weekend. And Le-a zis la ăștia, sunteți morți, sunteți morți, sunteți morți. Stați că încă nu s-a updatat ăsta. Salut, Gabi, salut. Aia, mă. Ce pot zice, mă, pe excepțional. Au jucat bine rău de tot. Simple 1v9 lămau. Are. Au și ăștia dreptate, mă. Have you seen his rant on the camera? Hit pay to hear it, pe bune. Doamne. Da. What the fuck? Whatever. Bă, s-a jucat. Ce dracu, mă? Așa, bă, băieți, cam ăsta a fost live-ul, I guess. Că... Bă, nu vreau să mai facem, mă duc și să mănânc. Bă, vă mulțumesc tuturor, vă mulțumesc de donații, de like-uri, că ați stat pe aici, de subscribe, nu uitați să dați subscribe pentru că o să ne uităm și ne uităm la toate meciurile pro care sunt de actualitate și de interes. Și da, ne vedem mai pe viitor. Ciao!